Bine v-am regăsit, stimați prieteni, stimații telespectatori sau urmăritori, depinde cum vreți să vă situați, care termen vă este mai drag, termen pe care l-am folosit de-a lungul carierei mele de om de televiziune. Fac această deschidere aducând în discuție și aducându-vi aminte celor ce ați urmărit parcursul meu ca om de televiziune, ca om ce a încercat chiar de copil să pun pe pelicula televiziunilor și emisiunilor de folclor personalități și povestea lor și sper că am reușit. Astăzi îmi dovedesc că sunt un om împlinit, deși am mai spus acest lucru, sunt un artist împlinit și sunt un om de televiziune ce chiar a reușit până la ora actuală să vă aducă tot ce este frumos din rândul artiștilor în fața dumneavoastră. Dragii mei, poate m-am emoționat ca niciodată, dar o emoție constructivă, pentru că astăzi vreau să iau lecții de suflet și vreau ca dumneavoastră să aflați povestea unui om frumos din toate punctele de vedere. Ar fi un clișeu pentru că l-am mai folosit, dar să știți că de această dată nu este un termen umflat și nici exagerat departe de mine gândul. Vă aduc un artist mult așteptat, asta este puțin lucru, promis de către noi echipa Imbold Media și aș începe, cum nu mereu o fac, prin a-i mulțumi pentru tot ce a făcut pentru cântecul popular românesc și să o asigur că deși este la apogeul carierei în acest moment, și-a îndeplinit misiunea sfântă, sacră, lăsată pe fața Pământului, aceea de a pune o cărămidă foarte importantă la temelia identității noastre, la temelia românismului din noi și un exemplu pentru noi tineri, un exemplu pentru toate doamnele de putere, de ambiție și un exemplu pentru ceea ce înseamnă o femeie adevărată. Pentru că noi ne naștem din femeie, chiar dacă suntem bărbați, și aceasta dă femeii statutul de sfântă. Mai ales dacă e și mamă, cum este cazul invitatelor noastre. Vă mai țin, să știți, de vorbă, nu vă prezint chiar acum. Un artist complex, pentru că o să vedeți și în povestea de viață pe care o sper să dorească să o împărtășească cu dumneavoastră, cât o frântură din mai multe zone ale țării adunate într-un singur om, o poveste de viață unică și sunt convins că această ediție, acum în minima sărbătorilor de iarnă, chiar va fi o ediție de colecție. Până atunci nu rămâne decât să-i sărut mâinile din partea mea, să o salut respectos și să-i spun sărut mâna doamnei Roberta Grintea. Sărut mâna și mulțumesc din suflet că ați acceptat invitația noastră și că v-ați făcut timp pentru cei de acasă. Dragul meu Alex, bună ziua tuturor, bună ziua ție. Mi-ai făcut o așa prezentare. Ai spus așa lucruri frumoase, dar nu frumoase, atât de sensibile, încât m-au încercat fiori așa până în creștetul capului. Îți mulțumesc pentru o asemenea părere proprie, îți mulțumesc pentru o așa primire, îți mulțumesc pentru naturalețea cu care vorbești, pentru că asta îmi aduce în interior o liniște pe care trebuie să o folosim astăzi, încât cei de acasă să se bucure și nu neapărat să stea cu sufletul la gură, ci să stea relaxați, să îi văd eu acum fiind vorba de sărbători, așa într-o păturică cu un ceai, ascultând povești, povești de viață ale noastre, ale tuturor, pentru că fiecare dintre noi avem o poveste. Una mai amplă decât cealaltă, în funcție de cum am trăit, de cum ne-a fost drumul, cine ne-a pus piedici sau cine ne-a dat avânt.
seara pe serate, Fecioara Maria, din Viflaim cetate, călătorind venea. Și fiind obosită, să lași-și căuta și-n Viflaim și-n câmp într-o boiată, acolo se-așeza. Născuta prea curată, un mare Fiul începe a plânge, măicuța legănă, o, nu plânge, Iisuse, că tu cunoști orice casă, se aud colindător, colinda lor duioasă, răsună Să știți că îmi permit să fac prezentări frumoase, dar nu sunt ca o regulă pentru mine. Pentru că eu am crescut în umbra marilor artiști, eu am crescut în umbra dumneavoastră și urmărând mai multe interviuri, unde am văzut că de multe ori puneți accentul pe faptul că domne, mă vorbesc, vreți să mă bârfiți, mă bârfesc eu, nu trebuie să spuneți voi că eu îmi știu trecutul. Da. Să știți că nu știm trecutul omului Roberta Crintea, dar eu vă știu, eram copil și știu ce
Și etalazuri au lovit artista Roberta Crintea și omul. Pentru că mai întâi de toate sunteți un om ce v-ați luptat, nu ca Don Quixote cu morile de vânt, dar... Am putea să-l cităm. Da, și așa. Sunteți un om puternic, pentru că altfel ați fi rămas un om, un artist plafonat. Ați fi rămas un om ce s-ar fi mulțumit cu un salariu și cu o meserie pe care a trecut-o la asta e atât se poate. Și cred că de-aia avem ce învăța și de la și din experiența de om luptător al Robertei Crintea. Nu cred că am greșit. Am ținut steagul sus mereu, pentru că nu mi-am putut permite să rămân nimeni. Nici nu știu când a venit această dorință, însă întotdeauna, tânără, foarte tânără fiind, când am îmbrăcat haine frumoase, aveam în minte un gând care nu mi-a dat pace niciodată. Cum să fac eu să mă vadă cineva cu ele? Ați fost oarecum și un pic narcisistă? E mult spus. E mult spus. E mult spus, însă îmbrăcam hainele mamei mele, nu mă duceam niciunde. Ele erau foarte frumoase, nu erau pentru mine, erau pentru dânsa, desigur. Eu le îmbrăcam, coboram scările la bloc, mă duceam până la magazin, cumpăram o temir, ce orice. Nu știu exact. Urcam înapoi, oricum sandalele erau mari de mine. Să înțeleg că i-ați mâncat multe rujuri mamei în copilărie, nu? I-am stricat sandale multe. Și rujuri, nu? Machiaje? Mă machiam singură și mă ștergeam foarte repede până că veneau ei acasă să nu mă prindă. Însă cu hainele mai permiteam să mă prindă. Nu se supăra foarte tare, însă totuși am ajuns la faza de a-i distruge sandăleturile. Mi-am dorit mereu să rămân cumva, asta denotă faptul că mi-am dorit mereu să fiu văzută, iar cântecul a fost arma mea clară cu care am reușit să fiu văzută, care mi-a făcut cinste, care îmi face cinste, care m-a poziționat. Mi-a dat imboldul acela pe care probabil fiecare om și-l dorește. Mi-a dat starea aceea când zici, nu mai am nevoie de nimic. Și așa s-a format un tot complet, un tot unitar. Un tot s-a format muncind și cum spui tu acum despre amintindu-l noi pe Don Quixote, a fost o luptă nebună. A fost o muncă nebună, pentru că acum, uite, n-am reușit să-ți spun că îți mulțumesc pentru faptul că m-ai luat ca etalon și că astăzi pot să fac parte dintre oamenii care răspund întrebărilor și care pot să mă bucur de un podcast, pentru că am sentimentul că aici, în locul acesta unde vorbești cu publicul, trebuie să ai lucruri de spus. Și atunci nu le pot spune după 2 ani, 5 ani de carieră sau după 20 de ani de existență, că întâmplările sunt diferite, etapele vieții sunt diferite. Într-un fel crezi la 20 de ani, într-un fel la 50. Da, dar asta vă spun dumneavoastră că am cui să o spun să mă exprim așa. Nu toți înțeleg că această carieră trebuie trecută prin filtrul scenelor de la țară, prin praf și prin pietriș, prin lăsatul și aplecatul capului în fața generațiilor ce au fost înaintea fiecărei etape, că presupun că dumneavoastră ați plecat iartă-mă. Capul în fața Mariei Ciobanu. Da, iartă-mă că te întrerup, eu fac asta și astăzi. Exact, asta am vrut să ajungem și aici. Eu nu vă văd în stare să-i spuneți, dau un exemplu, doamne Irina Login, mă grăbesc, trebuie să plec. Nu există așa ceva. Păi mi s-a făcut acum. Ca un exemplu am luat. M-au trecut un fior. Nu există așa ceva, ăștia sunt înaintașii noștri. Ei au câți tineri ca mine v-au spus, doamnă, știți, totuși mă grăbesc și eu un pic sau... Sincer, v-au spus? I-am spus. Și cum ați răspuns, cu cap plecat sau cum vă cunosc eu? Adică le-ați dat o lecție? A fost în funcție de situație. Uneori. V-a fost rușine de rușinea lor? Nu.
Îmi doresc de foarte multe ori, ca în graba mea prin viața asta, să reușesc să fiu un om bun. Eu sunt cunoscut așa cum îmi spui tu acum, Alex, ca un om cu proprietăți clare, un om decis, un om care spune nu, intru eu acum. Dar am învățat de-a lungul timpului că viața este compusă din foarte multe, uite să le spunem, propoziții. Și că dacă poți să spui, bine, hai, du-te tu. Știi de ce, Alex? Am fost și eu tânără. Nu s-au uitat oamenii în ochii mei. Poate aveam un copil acasă care plângea. Poate depindeam de mașina cuiva la momentul acela. Și ori n-am îndrăznit, iar dacă am îndrăznit și am primit un refuz, m-a durut în piept ani de zile. De aceea, dacă știi să-mi ceri lucruri, eu fac orice. Este foarte important cum mi le ceri. Dacă ai o blândețe și o bunătate, nu pot să trec peste ea. Mie nu trebuie să-mi ordoni. În secunda în care mi-ai ordonat, parcă mă încearcă o adrenalină. Nu simțiți recunosc, o provocare. Nu recunosc starea mereu în mine. Dar dacă îmi spui, asta n-ai voie să faci. Bun, tu trebuie să ai considerente clare pentru care eu să fac asta. În altă ordine de idei, din ce în ce trec anii, îmi doresc să fiu mai bună. Mai blândă. Dacă au fost momente în care am fost aprigă, oricum eu sunt, iartă-mă, oricum eu sunt destul de riguroasă, cu tot, nu doar cu profesia. Dacă am fost aprigă, m-am judecat acasă, cred că puteam fi mai bună. Iar citind acum, având și eu timpul meu pentru mine și citind, mi-am dat seama că bunătatea este cea mai mare calitate a unui om. Nu poate fi comparată cu nimic. Parcă aș vrea și eu, acum uitându-mă la colegii mei tineri de la Ansamblul Profesionist Doina Gurjului, parcă aș vrea să mă țină în suflet, cine mă, Roberta? Da-și-mă că e bună, trebuie doar să o cunoști. Știi, nu pot să mă las chiar cunoscută cu adevărat. Am înțeles. Ei, am nevoie pentru starea mea interioară, pentru satisfacția mea interioară, am nevoie ca mai departe tinerii care cântă să spună, băi, e o minune de om. De om mai întâi și apoi de artist. Da, e o minune de om. Adică pot să împarți cu ea o tristețe, pot să împarți cu ea un corn, poți să împarți cu ea un cântec. Asta e lucru dovedit prin simplu fapt că dumneavoastră v-ați blindat, să spun așa, de tinerii din această lume și am observat că vă hrăniți și cu energia lor. Sunt topită după ei. Acum, sincer, vă lăsați și la mintea lor. Îmi place să fac asta. De cele mai multe ori permiteți mai mult decât s-ar permite în mod oficial și normal. Aici mă refer la vârstă, la un pertu, la... Eu n-aș putea să... Vă spun, chiar dacă ați insistat cu cerul și pământul, Roberta. Puțin tinerii îți spun Roberta. Puțin. Știu, dar vedeți dumneavoastră și prin felul de a fi, vi se mai spune și Roberta în discuții particulare. A, Roberta, da, îmi place de asta. E doamna da. Roberta. Ține de educație. De câtă carte ai făcut și de oamenii pe care i-ai parcurs. Pentru că dacă ai întâlnit în viața ta oameni care nu au... această latură nu a bunului simț, ca să nu ține de bun simț. Asta ține de tine, de cum ești tu, de cum îl vezi pe celălalt, de ce ai învățat acasă. Și dacă mă gândesc bine, să știi că acasă, mă gândeam deseori, mama mea nu mi-a spus, ai grijă domnului ăstuia să-i spui domnul. Eu am văzut cum vorbește. Ați fost autodidactă pentru că eu am urmărit evoluția dumneavoastră și am trăit și cu evoluția noastră ca artist. Adică ați, să spun așa, pot să spun, ați crescut în ochii mei ca artist, mulțumesc. Eu fiind copil. Mulțumesc. Am văzut respectul pe care l-ați dat chiar față de colegii noastre mai în vârstă de la ansamblul Doina Gorjului. Mi-aduc aminte, veneam și eu pe la filmările de la Favorit, cum erau atunci, venea da. Să știți că mereu mi-ați lăsat impresia de o artistă ca între colegi, nu retrasă, foarte atentă și ce vorbește și cât și
ceea ce încă de atunci mie mi s-a dat impresia de un om foarte disciplinat. Și n-aveați de ce să o faceți, că nu era, eu vorbesc de culise, de spatele filmărilor. Și de asta am spus ceva mai devreme, că v-ați construit cariera trecând și prin smerenie și prin muncă multă și cu sfințenie. Și această sfințenie, deși a devenit un cuvânt ce folosește la orice, domne, slujește cu sfințenie. Nu, chiar am văzut cum vă îmbrăcați, chiar am văzut detaliile pe care le respectați și de ce nu și ochiul critic aruncat în stânga și în dreapta cu judecată, chiar și la colegi când... Asta o să vă spun după filmare. A spus unei colege care venise cu o perdeluță, așa i-a spus că frumoasă jaluzea, cam așa. Așa am zis? Da, așa ați spus. Iubesc merita, tare. Merita în cei drept. Iubesc tare, dar... cântecul popular și modul în care te prezinți. Cântecul popular iar și apariția pe scenă n-are legătură cu apariția la shopping, la mall. Cântecul popular ești frumoasă în primul rând că tu cânti. În primul rând ești frumoasă pentru că împarți voie bună. Ești frumoasă pentru că porți un costum popular făcut de mâini care astăzi nu mai fac. Ești frumoasă pentru toate astea. Acolo nu ai de ce să pui nici pantofi roșii, nici cercei până aici, nici... Asta o pui așa când te îmbraci tu pentru mol. Ei, cântecul popular are restricțiile lui nescrise. Și astea nu poți să le vezi decât în înaintașii tăi. Am văzut oameni, am văzut pe cei care cântă și cântă de mult și mi-au fost exemplu, că nu s-au abătut nici când. Noi mai mergem acum cu părul despletit, cu... Ceva mai... Nu s-au abătut nici când. Iar eu de câte ori vorbesc cu doamnele care mă coafează, că zice, astăzi cum, aoleu, astăzi merg la televizor, nu așa, te rog eu frumos, mai prinde-mă cumva, mai înțelegi? Mai un coc, mai ceva, am în minte, ceva, da. Permanent, chiar dacă eu sunt totuși un om acum cu o carieră clară, am în minte să nu fiu așa, chiar așa, o... despletită. Adică vă place să epatați, dar în mediul, cum a spus dumneavoastră, ăla mai sacru al popularului, când sunteți la popular aranjată. Aia lumec și eu, că sunt om. Însă... Fiecare generație are... Însă, atunci când este vorba de o bijuterie la costumul popular, când este vorba de un pantof la costumul popular, când este de nimic altceva, bijuteriile mele sunt mici când port costumul popular și sunt în cadrul televiziunilor, pantofii niciodată în viață, nu doar în televiziune, nu sunt decât negri. Costumul popular parcă a venit de departe cu pantoful negru, chiar dacă de mult era mai jos și noi îl purtăm mai înalt, asta este o lege nescrisă. N-ai de ce să... Costumul popular nu se asortează la pantofi. Da. Clar. Și nici pantofi la costumul popular și nici geanta. Ba mai mult, acum pentru doamnele fashioniste, geanta și machiajul nu se mai asortează la nimic. Geanta este un... Nu se mai poartă albastru cu verde la ochi și bluza verde și pantofii albaștri? Nu, geanta nu? Poate fi separată de toate culorile pe care le porți. Iar tocmai în dimineața asta îmi spunea make-up artista mea să nu-mi fac griji că machiajul a trecut dincolo de a fi asortat. Adică ea este un om care urmărește tot ce este nou, ea este o tânără extrem de talentată. Artistă în domeniul ei, sigur. Pe care îmi și place să vorbesc despre ea, pentru că este un om care nu lasă nimic la voia întâmplării, cât despre mine nici poveste. Sunteți o clientă pe lângă aparte, faptul că sunt aparte. Pe lângă faptul că sunt fidelă și poate par o clientă aparte sau poate sunt o clientă aparte, ea știe că eu împart imagine. Nu, sunteți o clientă care știe ce vrea. Da, ea știe că eu împart imagine. Și... Și ea odată cu dumneavoastră. Da, și ea este extrem de atentă. Nu pot decât să fiu mulțumită că oamenii pe care eu i-am întâlnit în drumul meu au fost unii buni, iar dacă n-au fost buni, i-am triat. Iar astăzi mă înconjor de câțiva, dar ăia sunt pe aceia pe care i-am ales eu.
Viața nu mi-l lua și nici tinerețea mea nu mi-l lua, că-mi pare rău și că-mi bătrânesc mi-e greu. Nu mi-l lua, că-mi pare rău și că-mi bătrânesc mi-e greu. Mi-am făcut viața frumoasă, acum de nimic nu-mi pasă. Mi-am făcut viața frumoasă, acum știu să iubesc și-am învățat să trăiesc. Acum știu să iubesc și-am învățat să trăiesc. Floare de măr înflorită, tinerețea mea grăbită, floare de măr înflorită, mai oprește-te în loc să mă bucur de noroc. Mai oprește-te în loc să mă bucur de noroc. Tinerețe, floarea mea, nu te-aș da la nimenea. De vrei bani, spune-mi să-ți dau, în suflet la loc te vreau. Îți dau tot ce-am strâns o viață, să nu mă mai lași din brață. De vrei bani, am strâns să-ți dau, în suflet la loc te vreau. Îți dau tot ce-am strâns o viață, să nu mă mai lași din brață. Revenind la prezentare, când am spus un artist complet și complex, eu cu cine vorbesc? Cu Roberta Crinta, care ridica în Parcul Trandafirilor în Timișoara 10.000 de oameni în picioare? Oh. Vorbesc cu Roberta Crinta, care ridicat stadionul la Târgu Jiu în picioare? Olteanca? Cu cine vorbesc? Cu cine îți dorești? Aș vrea să vorbesc cu Olteanca, ca Roberta Crintea, cu sinceritatea nu neapărat sângelui, dar originei moldovenești pe care o are. Cum? N-am spus bine? Cred că le-am descus, le-am pus eu cap la cap cam bine, nu? Cum e cu ceva din Moldova, ceva din Banat artistic? Deci fii atent ce-mi faci tu aici. Deci eu cu cine vorbesc? Deci asta este new. Da? Da. Mă rog. Este new și să știi că o mai știu foarte puțini oameni. Trebuie să văd repede cine a îndrăznit. Alex, povestea mea este lungă. Am lăsat foarte multe lucruri nespuse pentru că eu consider că mai am de bătătorit niște căi în lumea artistică și mai am niște povești de spus. Iertați-mă, nu vreau să vă întrerup, dar asta o fac pentru cei tineri din generație, pentru că ne urmăresc. Ajungând să arătați generației tinere de artiști sau cei care vor să devină artiști, că, mă rog, cu duș și întors să punem eticheta de artist oricui sau așa repede, trebuie și aveți o datorie să le spuneți și povestea omului Roberta Crintea și de aceea v-am adus să, și mai ales iubitorilor de cântec popular, să descoasem cât permiteți dumneavoastră și cât trebuie să știe. De-aia am spus că aveți frumusețea oltencei, nu știu cum să spune, aprig, sunteți aprigă ca bănățencele și aveți acea privire ce nu poate fi confundată a moldovencii. Ce drăguț ai spus! Hai să spun. Și toate au ceva în comun. Nu le-am adunat eu să vă fac un portret. Mă duce drumul spre Moldova. Este așa de frumos că vorbim despre asta fără să fi vorbit înainte. Deci,
Tu ești tare afurisit. Eu îmi fac temele metodic. După cum îți spuneam, povestea este amplă. Am să mă raportez exact la ceea ce m-ai întrebat. Este plăcut pentru mine să vorbesc despre lucruri despre care n-am vorbit niciodată. Știu doar puțin apropiați. Eu am fost crescută din pântec de un tată din Moldova. Deci moldovean. Da, de la Vaslui. Oho, din Moldova, Moldova, da, nu așa. Tatăl meu este moldovean și n-am crescut în spiritul moldovenesc, însă m-am înconjurat de frații dumnealui, de familia întreaga dumnealui. M-am înconjurat puțin de rigorile pe care le-a adus în casă. Un vasluian mutat, căsătorit, da, la Târgu Jiu, da, nu? Da, s-a căsătorit cu mama mea. Dintr-o altă relație, mama era însărcinată cu dumneavoastră. Da. S-a recăsătorit cu... Da, și-a refăcut viața cu dumneavoastră. M-am născut și am crescut sub ochii tatălui meu. Tatăl dumneavoastră, sigur că da. Da. Altul mi-am cunoscut, adică am cunoscut, însă atât timp cât nu a participat în viața mea sufletul... cu o rază de soare măcar, nu pot să vorbesc ca fi admirativ în niciun mod. Însă, tatăl meu, George se numește tatăl meu. George. Da. Ce inventiv sunt moldovenii, George, aici chiar e frumos. George, și mereu chiar George? Când spun la biserică, scriu George, preotul. Zic... George, sau ce vrea să spună? Jean, George? Ce? George, da. Tatele meu m-a crescut, m-a ocrotit, sub același acoperiș cu al fratelui meu, iar în casa noastră nu a existat niciodată, nici nu știu asta să o pronunț, nu există. Cuvântul separatism este mult prea mult ceea ce aș putea eu să pronunț acum. Poate mai ocrotitor decât cu băiatul, mă gândesc. Noi am fost frați. Noi am fost o familie. Știi ce mi-a lipsit? Dar asta nu se întâmpla nici cu fratele meu. Mi-a lipsit îmbrățișarea aia pe care o vor fetele, ca și îndemn. Tatăl meu a fost puțin mai... a avut și o rușine mai mare. A vrut să fie și un părinte real, așa, pentru fata soției lui, de care nu s-a povestit în casă. Eu eram, adică, fata lor. Adică a vrut să fie un pic mai dur? Nu, un pic mai blând. Mai blând? Nu, el era blând, dar nu ajungea încât să mă cuprindă în brațe. Mi-a lipsit asta frecvent. Poate nici n-a știut cum s-o facă. Poate să, dacă nu... asta nu făcea nici cu fratele meu. Și mereu m-am, adică mai târziu, gândindu-mă la asta ce mi-a lipsit mie, m-am gândit, stai mă, că eu totuși nu făcea nici cu fratele meu asta. Dar eu, deseori, în partenerul meu de viață, am căutat ceva din îmbrățișarea. Data? Îmbrățișarea. Da. Mi se pare cea mai amplă formă a iubirii și dorul mi se pare cel mai puternic sentiment. Iar îmbrățișarea o caut mereu. Îmi dau seama că eu sunt extrem de fericită când îmbrățișez oamenii. Eu și în scris, când vorbesc... Trebuie să fiu mai muțoi ceva acolo. Semnul meu este de îmbrățișare în primul rând, când, nu chiar cu apropiați, cu cei în care îmi sunt dragi. Îmbrățișarea este chiar cu cuvinte. Te îmbrățișez. Îmbrățișări. Pentru mine cuvântul îmbrățișări nu este așa nici cum. Îmbrățișări este ceva, o apartenență. Ești al meu, ești, te îmbrățișez. Cu mama a fost drăgăstos de... sau tot așa nearătând prea insistent sau prea pe față? A fost așa un părinte. De asta spuneam că am crescut sub rigorile acelea din Moldova, pentru că mereu am avut sentimentul că Maramureșul, Moldova, partea de Ardeal, sunt oameni care dragostea și-o arată în cameră cu puțin cu ușa închisă. Ușa închisă, da. Au fost un pic mai reținut, adică maică-mea puțin mai volubil, așa mai... Ia, nu mai lasă-mă mai... Uh-huh. Te rog frumos, te rog, sunt copii, ești, te rog frumos. Știi? Am crescut așa. Asta mi-a lipsit, ia însă... și educația de așa natură... Da, însă, el ca părinte n-a lipsit niciodată din viața noastră. Eu toate vacanțele mi le-am petrecut la Vaslui, sau și la Vaslui. Am stat cu tatăl lui, cu bunicul meu,
pe prispă, pentru că nu erau niște case, n-avea niște case așa cu etaj și cu termopan. Nici acum Vazduiul nu prea s-a dezvoltat. Dar pe acolo descopeream altceva. Dacă aici, la părinții mamei mele, era un pic de să fie covor, să fie geamul șterg, să fie acolo, am depistat altceva. Nu erau niște oameni avuți, dar erau niște oameni simpli și curați. Erau preșuri din acelea pe jos, peste pământ. Dar curate. Peste, erau, nu. Nu aveau mare lucru în cameră. Dar când ieșeam pe ușă, parcă văd acum, parcă mi-e și dor că mi-ai amintit asta, ieșeam din ușă pe prispă, pe prispă de pământ. Simandicoasă, trăită și crescută aici de bunica mea, pentru care am fost eu și Dumnezeu. În prima fază mă sfiam să nu mă murdăresc, să nu... Ulterior a început să-mi placă. Și mă duceam și toată bucuria mea era să ieșim pe prispă. Prispa amărâtă, cum să ieșim pe prispă seara. Ce crezi? Avea un cuptor, așa frumos arde focul acesta. Mi-a adus în suflet. Da, mă bucur deci, că... mi-a adus în suflet starea asta. Avea un cuptor unde ne făcea lapte fiert. Ne făcea mămăligă. Și știi ce făcea? Tăia un pui, îl tăia tot, îl punea într-o oală așa și o punea pe foc acolo. Să fiarbă acolo, să... așa. Nici nu prea am mâncat. Deci aici era prispa și aici era cuptorul și noi mâncam aici la o măsuță mică. Doamne, nu mi-a plăcut la momentul acela. Adică, dar mai târziu, cât de autentic... Cât de real! Acum vedeți tabloul, de fapt. Cât de real! Am văzut pe Facebook astăzi sau ieri o imagine cu preșurile acelea. Acolo m-a dus gândul. Îmi doresc să mă întorc în Vaslui. Să-i revăd pe frații tatălui meu. O soră o are la Timișoara. Mai are pe cumnata lui. Mai are la Vaslui. Îmi doresc să mă întorc pentru că parcă mi-e dor. Am și vorbit cu niște colegi acum într-un timp apropiat. Am fost la Milano cu Tarafu Cantea. Și ei sunt mai toți din zone. Da. Și atunci am vorbit despre lucrul acesta. De atunci parcă mi s-a inoculat în minte din nou dorul de Vaslui. Am crescut lângă un părinte bun. Îi mulțumesc că m-a crescut curat. Nu m-a crescut într-o exuberanță nebună. Oh, Roberta, fata. Nu. M-a crescut curat și liniștit. Nu m-a atins vreodată. Nu m-a necăjit, nu m-a jignit vreodată. A știut din vorbă să facă șoarmă când niciodată noi n-am întrecut măsura. Noi am avut acasă niște reguli pe care nu le-am încălcat niciunul dintre noi. Despre casă aș vrea, ținând cont de această unire ciudat de frumoasă de la Vazduiul la Târgu Jiu, cum a ținut pasul dumnealui căsătorindu-se cu mama dumneavoastră, mama având niște părinți intelectuali pentru acea vreme. Presupun că a trebuit să respecte niște standarde, nu? Și un nivel. A trebuit să se încadreze în niște reguli care nu-i plăceau, dar le făcea. Știi de ce? Bunicii mei, bunicul meu era intelectual, bunica mea i-a preluat starea chiar dacă n-avea cartea necesară. A ținut nivelul cu dumnealui. A fost de un rafinament ieșit din comun. Astăzi, când privesc în urmă... Exemplu de autodidact, om autodidact, bunica? Un exemplu de bunătate pe care n-am regăsit-o în nimeni, decât parțial în fostul meu soț. Avea o căldură, de aceea îmi doresc, oarecum, să ajung la un nivel suportabil de această bunătate, pentru că în ziua de azi te distruge bunătatea. Dar bunica mea nu era... femeie cu carte, însă niciun cuvânt care nu-i făcea cinste nu-l pronunța niciodată, nu când închidea poarta. Eu n-am auzit-o niciodată pe bunica mea. Oamenii sunt vii, trăiesc, eu sunt reală, ei pot asculta și pot să mă contrazică vreodată. N-am auzit-o niciodată pe bunica mea, spunând vreun cuvânt care să nu-i facă cinste. N-am auzit-o înjurând pe nimeni niciodată.
Deci mahalaua nu a existat în bătătura la dumneai de nicio formă. Nici măcar cu copii nu aveam voie în curte, pentru că făceau gălăgie, deranjau. A, deranjau alți vecini. Nu... nu era permis. Ne jucăm la poartă, oricum eu eram șefa de la poartă și când voiam să se termine jocul, atunci se termina atunci, și spuneam să plece. Da. Să plece imediat, că mama nu-i de acord. Eu îi spuneam mama. Unde ați copilărit, la bunica mai exact? Am copilărit la Bobu, la Bobu. Scoarța. Scoarța, aproape de Săcelu. Târgu Jiu. La 20 de Gorj, km de Târgu Gorj. Jiu, da. Mă gândeam la Scoarța de Olt și de aia, nu, dacă nu mai era și de Olt și Gorj, erau prea... Nu, nici chiar așa, nici chiar așa. Dar am trăit. Am avut o copilărie fascinantă, am fost divinizată. Încă ați păstrat din ea și trăiți în ea încă. Încă aveți o parte a cu mine care trăiți și acum și e foarte frumos. Îmi place mult să râd. Mă gândesc la dumneavoastră că merge sub Bogdan în mașină, cred că dumneavoastră sunteți mai copil decât ea de multe ori. De când de aveți... De multe ori îmi spuneam când aveți... Mami, ce faci alea? Da. Dar știi, eu cu story-urile mele, ha, ha, ha. Mami, zice, ce faci asta? Fii atentă sau fii atentă sau, da. El e mai atent, da. Dar el este un copil care a fost divinizat de mama lui. Și el acum, văzându-mă în ochii oamenilor, el spune cumva... Să nu trădez ceea are ce am muncit, a luat o responsabilitate, ceea ce am muncit. Da. El nu știe că sufletul meu are nevoie de joaca asta. Eu am foarte mulți tineri pe lângă mine. Doamne, sunt așa de fericită că mă iubesc, pentru că trăiesc tinerețea. Eu sunt un om foarte tânăr în sufletul meu. Eu și în buletin sunteți tânără, nu... Eu sunt un om foarte tânăr și mă înconjor de oameni tineri, dar... Am oameni clari care au vârsta mea, sau poate un pic mai mult decât vârsta mea, pe care îi țin, așa cum spuneam noi, ca pe moaște, ca pe oamenii sfinți. Nu pentru că sunt ei sfinți, ci pentru că ei îmi dau acea stabilitate de care are nevoie omul Roberta Crintea atunci când îi joacă în ochii lacrimi, din diferite motive. Da. Trebuie să ai cui să te adresezi. Trebuie să te adresezi unor oameni care sunt trecuți prin viață, exact, care sunt trecuți prin sita și prin rigorile vieții, care sunt trecuți, care au călcat odată demnitatea în picioare, pentru că, pentru că atunci știi durerea și dezamăgirea ce înseamnă și poți să-l judeci pe celălalt ușor. Sau să-i dai un sfat. Exact. Atunci eu sunt înconjurată și de astfel de oameni, dar în cursul meu, al carierei mele, al... Am tineri și mi-e drag de ei și știu eu că și lor le e drag de mine. Ba, asta nu mai încă pe discuție. În curte la bunici, presupun că ați făcut așa, cum se spune, cunoștință cu cântecul popular, mă gândesc. Fiind gorjen, nu cred că nu... Nu în curte, la bunici. Nu? Cu cântecul popular am făcut cunoștință, Dumnezeu mi-a făcut cunoștință cu el când m-a adus pe lume și ulterior... Mama mea, când, nu știu, când eu îmi amintesc primii ani de viață, când puterea mea de percepție ajunge până acolo, așa o știu. Cântând? Cânta. Cânta atât de frumos, încât, o să spun chiar o întâmplare drăguță de la Vaslui, eram foarte geloasă pe ea. Cânta atât de frumos încât am rămas. Deci v-ați născut cu microbul să fiți în centru atenției numai dumneavoastră, să înțeleg. Da, o să spun ceva așa de amuzant. Cânta atât de frumos încât am rămas și acum cu gândul că nu știu dacă am ajuns-o pe mama mea. Aveți momente în care cântăriți cu mama când vreți să verificați, da, ceva? Da, pentru că ea n-a putut. Ea nu a putut să... cânte și să fie fericită cântând. Și-a dorit? Da, a fost mai presus. Și-a dorit mai presus de orice, dar faptul că eu am venit pe lume și că s-a căsătorit cu tatăl meu cumva greșită la vremea aceea. Erau reguli groaznice. Ea n-a mai putut ridica capul. Vreau așa. E, uite că mă duc. Credeți că mama a considerat căsătoria cu tatăl dumneavoastră o, să-i spunem așa, deja i-am făcut prea multe să mai încerc și cu cântatul? Nu, mama a fost cu minte. Nu, în sensul că ați înțeles la ce mă refer. Explic imediat. Iartă-mă.
Hai să te trezești cu mine, babocin. Ba. Nu contează. Trăiesc pe sentimentul emoției. Nu i-a greșit niciodată tatălui meu. Adică noi nu știm. Mama greșind și pășind în căsnicia aceasta, tatăl meu a știut, așa s-a căsătorit cu ea. Dar ea a rămas cu minte toată viața. Da, dar credeți că poate i-ar fi cerut prea mult dacă mai nu, vrea nu să și cânte? Nu, nu a putut sau... să-și permită. N-a putut să-și permită. Mm-hmm. În primul rând, el era foarte gelos. Mm-a. Deja venea cu o rană din urmă, se căsătorise cu o femeie pe care o iubea, care avea deja un copil. La momentul acela nu se știa. Nu se știa, ei au ascuns destul de bine, mulți ani. Dar, totuși, tatăl meu a purtat durerea asta, probabil. Nu știu dacă a fost durere, nu i-a permis lucruri. Să cânți? Cum? Era mentalitatea aceea. Știu. Pe care o mai regăsim și astăzi în oameni care nu citesc și care nu se uită în ochii celuilalt și care privesc superficial și când cântăreață. Bă, băiatule, aceeași poveste ca mătușii mei. A venit la poartă să o ia și tataimiu, taică-sui a spus, ce vrei să ajungi cea mai veche meserie de pe pământ? Ei, mama mea n-a putut să-și exercite această fericire și a trăit fără ea. Cum însă... cânta Olteanca? În acut, stil... Ciobanca. Da? Stil Maria Ciobanu, Maria Cornescu. Mă înnebunea și azi îți spun. Cu voce de cap? Da. Asta, da, cu voce de cap. Și azi, astăzi nu mai poate așa, nu mai are respirație, nu mai poate. Dar, Doamne, cânta... Greieraș cu obzar de noapte. Doamne, mă gândeam, Doamne, o să pot cânta și vreodată ca mama mea. Era atât de faină, stăteam cu ea pe terasă acasă la Târgu Jiu, la bloc, și cânta. Dacă poți să crezi, eram atât, îmi plăcea atât de tare, dar parcă mă izbea mereu încât mă gândeam, nu o să pot cânta ca ea. Nu, plecam, ziceam gata, nu mai vreau să mai cânti. Deci vă inhiba în momentele... Era frică, cumva negrozava, cum m-a spus. Mi-era frică că eu n-am să pot cânta ca ea. Mergeam la Vaslui, asta voiam să spun ceva amuzant, așa că eu mă distrez mereu când îmi amintesc și acum spunându-ți de situația cu Vaslui, mergeam la Vaslui și acolo ne strângeam toți la masă, părinții tatălui meu, frații toți și mama mea venea de la Târgu Jiu, Olteanca, râdeau ăștia toți de noi cu Perfectul Simplu, că fusei, că mă dusei, că nu știu ce. Nici ei nu au dicționarul scris după ei. Noi veneam cu vedeta. Adică mama mea cânta și atunci hai la masă să cânta, gata, eram pe finalul mesei să cânte Mari, că noi îi spunem, adică mama mea e Marcela, dar acolo era să cânte Mari. Ce crezi? N-avea nicio șansă. Când, în momentul în care începea să cânte și ei erau așa și o aplaudau, începeam să țip. Deci să țip încât să nu se audă cântând. Nimic. Să nu se audă cântând. Toată lumea lua o poziție, adică ce are... Potoliți copilul ăsta odată mai... Ce-i cu ea? Dați-o afară, făceți-i ceva. Ei, ce se putea întâmpla era clar. Întotdeauna, în toți anii, până eu am crescut considerabil, trebuiau să mă lase pe mine. Atenția într-o singură direcție. Trebuia să mă lase pe mine să cânt ca să știe cine e șef. Și pe urmă faceți ce vreți. Dar trebuia să mă aplaude foarte tare. Dacă o aplaudau pe ea mai tare, era în nenorocire. Nu vorbeam câte două zile. Trebuia să mă aplaude pe mine foarte tare. Să mă aplaude, să-mi spună bravo, bravo, extraordinar, ceva de nedescris. Dacă ar fi știut dumneavoastră atunci câte scene o să și câte aplauze o să primiți, poate ați fi lăsat-o măcar acolo să-și facă plăcerea sufletului. Nu știu, să știi că eu mă duceam în cameră, mă îmbrăcam frumos, eu nu stăteam ca la masă, mă duceam în camera mea, aveam bagaje, trollere și aveam, mă îmbrăcam frumos și mă duceam la masă și cântam și hai, aplauze, știi, aia, aplaudiți. Deci, aplauze, mă aplaudau, spuneau tot felul de cât de minunată sunt și gata, mă linișteam, puteam să plec oriunde, putea să cânte ce vrea ea. Nu mai conta. Mai crescut, măicuță mare,
cu frică-n sân, ca să-mi aleg drumul bun. Nu te mai teme, măicuță, acum nu mai sunt micuță. Să-mi meargă bine, eu te port în gândul meu, că am crescut la pieptul tău. Nu te mai teme, măicuță, acum nu mai sunt micuță. Știe, să aleagă cu cine să fie. Nu te mai teme, măicuță, acum nu mai sunt micuță. Și viața cum se poartă. Nu te mai teme, măicuță, acum nu mai sunt micuță. Și cu viața voi lupta, să n-ai teamă, mama mea, mă. Spuneți-mi că asta e foarte interesant. Care a fost sau cum a fost ziua sau perioada în care ați spus în această viață eu vreau să cânt și să plec cu cântecul? Încotro ați luat? Că nu erau televiziuni nici particulare, nu erau studiouri neapărat particulare. Sau... Adică nu era oportunității pe care noi le avem acum. Te dai jos din pat, peste noapte vrei să te faci cântăreț, te-ai făcut cântăreț, nu-i problemă. Cum ați luat cineva, în afară de mama, v-a spus cineva, măi fată, trebuie să cânti? Sau da. Vă formaseți o galerie de idol, să spun așa, din muzica populară? Pe cine, cu ce nume ați început să... Deci drumul a fost următorul, am să parcurg așa destul de repejor pașii mei, la grădiniță eram... vedeta grădiniței. Cert e că ați fost artistă din pe unde v-ați dus, asta am înțeles. Dar mă impuneam, eu nu știu cum reușeam, mă impuneam, toți copiii dacă recitau o poezie, eu voiam două. Mă iubeau educatoarele și profesoarele la rândul, că asta s-a întâmplat și la școală. Erați un copil altfel și altfel... Acum
judecând anii trecuți și gândindu-mă, îmi dau seama că de atunci mă impuneam. Eu voiam să cânt două melodii, eu voiam să cânt la final, că mereu aveam, nu știu de unde aveam astea. Să fiți la poză în față, mai în față? La mijloc. La mijloc. Deci aici toată lumea să fie în jurul meu, eu să fiu aici. Altfel nu făceam nicio poză. Mă uit acum în pozele de când sunt copil, așa sunt, clar. Ba chiar cu maică mea, să-l țină puțin pe fratele meu mai aici, ca să stau eu mai... Să cumva, vadă... Să fiu eu. Tu, da. Deci așa ceva, așa am fost. Aș vrea să spun alte lucruri, dar eu merg mai departe în viața asta, până la final, cu ceea ce am fost. Sunt un om asumat și știu exact ce spun, pentru că niciodată nu voi regăsi într-o altă emisiune alte povești. Acestea sunt. Ei, apoi am parcurs acest drum la școală, la cântarea României, la cum era, îmi doream aceleași lucruri. Deci ați început cu brigăzile de amator peste tot, încă de copil. Da, dar cum altfel? Dar cum, nu poți să fii peste noapte. Ulterior, la liceu am început să cânt. Liceu unde l-ați... La numărul 2, la Târgu Jiu. La Târgu Jiu. Am pierdut examenul la economic, părinții mei au fost distruși. Dar ei... Acum își dau seama, eu cântam la restaurant, seara și noaptea. Liceancă? Da. Fiind liceancă? Da, mama mea mergea cu mine în fiecare zi din viața ei. La restaurant? Că nu aveam voie să merg singură. Deci acolo ați făcut conservatorul, cum conservatorul se spune. Conservatorul prima oară. Prima oară. L-am făcut acolo. Cea mai importantă școală. Ei, acum deja erau acasă o contradicție permanentă cu mama mea și cu deci tatăl meu. Deci începuse serios treaba cu muzica. Începuse, eu cântam real și tatăl meu nu era de acord ca eu să lipsesc. Eram obosită la școală, însă mama mea a găsit o cale de mijloc și mergea cu mine în fiecare seară, era un bar, mi-aduc aminte, așa era. Cântam cu Mihu, chiar râneam cu Maria Dragomiroiu, cu bebe Mihu, aha, domnul care cânta cu mine, cântam cu ei la bar, cântau în familie, aveau copiii care cântau, copiii cântă și astăzi. Și mama mea mergea seară de seară de seară de seară cu să mine. Să cântați acolo. Să cânt, pentru că nu îmi permitea să mă duc singură. Ei, acum deja a început să ră puțin mici conflicte acasă, nu era permis, bunicul meu era foarte supărat că faci din fată o cântăreață. Dar mama mea îi plăcea când stătea și vă asculta? Mama mea a fost, Doamne, cred că toate visele, tot ce își propusese de-a lungul vieții, le împlinea prin mine, că ea nu avusese oportunitatea asta. Ea a fost selectată la Floarea din Grădină. Ei nu i s-a permis să se decât tatăl meu nu a conceput. Și atunci, ăsta a fost parcursul ei. Ăsta nu era doar drumul meu, era și drumul ei. Păi asta vreau să vă spun, dar văzându-și visul prin faptele dumneavoastră, a fost și un judecător cinstit cu dumneavoastră când a trebuit? V-a spus, mamă, aia nu, aia nu? Nu-i plăcea că eu cânt muzică bănățeană. Eu alesesem oarecum, nu știu dacă strategic. Am avut sentimentul că mă regăsesc în versurile, în costumul popular bănățean și îmi spunea cineva la un moment dat, iertat fie, că s-a stins. Tu ce sat cânti? Tu ce zonă cânti? De ce cânti Banat? Eu cântam satul românesc. Eu cântam muzica mea din România. Da. Nu mă regăsisem. N-ajunsesem să mă definesc ca și artist și nu mă regăsisem în zona mea. Ulterior s-a întâmplat asta. Drumul pe care eu am pornit a fost cântecul bănățean. Și am făcut asta cu toată responsabilitatea. Și cu toată cinstea, cu o cinste mai mare poate decât unii bănățeni. Fostul meu soț m-a dus în Banat. Acolo am cântat, acolo am învățat regionalisme. Am fost la interpreți, am vorbit cu ei, am cântat cu instrumentiști bănățeni. Eu cântam satul românesc, nu satul bănățean. Satul bănățean are tot... Da, și nu, are, nu ați are venit... Are pământ românesc. Nu v-ați dus... Adică nu ați adoptat Banatul pentru... Dom'le, îl iau pe ăsta că ăsta e liber. Nu, și nu fac ați făcut-o cu toată sincerii. Iau pe ăsta că fac bani. A, nu. Da, sau că să ia bogați nu. Acolo. Nu, da. Nu, nu, sau că eu am îmbrăcat costumul popular bănățean cap-coadă cum este el. La mine asta nu se regăsește spun, vreun... Asta vreau să spun. La mine nu se regăsește vreun aspect care ar putea să fie cu semnul întrebării. Nu există. Da, vedeți, niciodată nu o să vezi nu veți putea scăpa de... bănățeanca Roberta Crinte. Pentru că cred ați făcut-o foarte sincer. Da, cred că nici nu vreau. Nicoleta Voica, Liliana Laichici, Mihaela Petrovici sunt oameni care au fost aproape de sufletul meu ani la rând, întâlnindu-ne, povestind. Eu am fost la Nicoleta acasă, oameni care nu s-au rușinat nici când cu mine.
La evenimentele mele cântă bănățenii pe care eu îi plătesc să vină, îmi doresc să vină. Așa cum bănățenii vă cheamă să le cântați și lor. Da, eu am îmbrăcat portul popular, eu pe CD-urile pe care sunt pe care este expusă muzica bănățeană, eu nu m-am abătut de la nimic. Eu acolo am cântat Hora 1, Hora 2, Brâu, Argileană. Acolo au fost, cred că am și două jocuri, nu știu dacă, sper să nu mă înșel, două jocuri de doi. Adică eu am cântat muzica țării mele și am ținut cont de baremele și de limita care o trece dincolo, acolo unde e muzica de piață. N-am făcut asta pentru bani. Am făcut pentru drumul meu clar, ba mai mult la ansamblul Doina Gorjului, eu sunt angajată și în zilele noastre pe postul și pe zona Banat. De Banat. Reprezentantă Banatului. Și atunci, nici când eu nu pun capul jos. Eu am melodii care sunt cântate în Banat. Da. Permanent, că am trecut dincolo de televiziune. Sunt în gura oamenilor. Din Banat. Da, exact. Banat. Bage floare busuioc, la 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 la. Tu mă duci bage la roc, la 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 la. Și ca cine altul noi, la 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 la. Pe fața pământului, la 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 la. Bage busuioc, tu ești cu noroc, mordădorul tău, băgișorul meu. Bage busuioc, tu ești cu noroc, mordădorul tău, băgișorul meu. De dor ard și păcimesc, la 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 la. După cine mă topesc, la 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 la. Fără cine aș fi săracă, la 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 la. Nici viața nu m-ar fi dragă, la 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 la. Bage busuioc, tu ești cu noroc, mordădorul tău, băgișorul meu. Bage busuioc, tu ești cu noroc, mordădorul tău, băgișorul meu. La-la-la-la-la-la-la. Și mi-e drag că-mi ieși în cale, la-la-la-la-la-la-la. Când am fost așa iubită, la-la-la-la-la-la-la-la. Și nici când mă-i fericită, la-la-la-la-la-la-la. Bage busuioc, tu ești cu noroc, mordădorul tău, băgișorul meu. Bage busuioc, tu ești cu noroc, mordădorul tău, băgișorul meu. La-la-la-la-la-la. Tu ești tot ce mi-am dorit, la-la-la-la-la-la. Și atât cât viața mă ține, la-la-la-la-la-la-la. Vreau să fiu bance cu cine, la-la-la-la-la-la. Bage busuioc, tu ești cu noroc, mordădorul tău, băgișorul meu. Bage busuioc, tu ești cu noroc, mordădorul tău, băgișorul meu. Numai pentru cine eu trăiesc pe lume, tu ești visul meu, ce-o iubi mereu. Pentru cine eu trăiesc pe lume, tu ești visul meu, ce-o iubi mereu. Când vi s-a oferit ocazia, după ce ați muncit mult pe lângă ansamblul Doina Gorjului, benevol de plăcere, să spun așa, ce a spus mama că totuși și cu acte v-ați angajat, cum se spune, cântăreață de Banat? A fost fericită. A fost fericită? A fost fericită că ocupam un loc greu de ocupat la momentul acela. Și acum este la fel de greu. Dar atunci era, cred că, mai greu. De ce? La ansamblul Doina Gorjului era Niculina Stoican, Petrică Mățu Stoian, Maria Loga, Victorița Lăcătuș, Ion Ghițulescu, ăștia-s titani, toți. Iar eu eram o fată, Roberta, care cânta, culmea, nu cânta nici zona. Adică, de unde să vină? Era din zona, dar nu cânta zona. Cât ați umblat în calitate de colaboratoare? Un an. Peste tot ați fost, nu? Peste tot am fost, dacă puteam, mă mai duceam și în plus. Sincer, nu dăm nume.
dacă nu vreți. Cum ați fost primită? Mă interesează perioada aia, pentru că e o perioadă de smerenie, de luat, de ce nu, și umilințe, mă gândesc. A fost greu. Deci... A fost foarte greu, dar trebuie să recunosc lucruri. Niculina Stoican a fost omul care m-a ținut aproape la ansamblu și o simțeam ca sprijin. Ileana Lăceanu, era și Ileana Lăceanu, iese și astăzi că s-a întors. Niculina Stoican a fost un om care a ținut de mine. Ileana a fost un om care îmi spunea lucruri pe care le vedea la mine și nu erau bune. Maria Loga a spus la un moment dat directorului, domne, cât mai plimbi fata asta? Are un an de când bate cărările astea. Ui. Adică ori o luăm, ori o lăsăm. Da, să-și facă punem... fata de drum. Dacă exact, da. Hai, un juriu, punem, hai să chemăm, că am avut comisie de angajat. 12 oameni, n-a fost așa, nu m-a angajat nimeni că am avut părul frumos pe partea asta. Da. Hai să punem o comisie, să vedem ce e de făcut cu ea. Odată cu mine s-a angajat și Maria Constantin. Noi am fost angajate în aceeași zi. Ea a fost angajată pe ce post? Solistă? Solist. Vocală? Solist vocal, da. Amândouă am fost angajate pe solist vocal. În aceeași zi, pe 6 ianuarie. Ați început anul frumos. Veneam după, da, veneam după multe promisiuni. Spunea, o să o angajăm. O să o angajăm, o să vedem. O să. Pe 6 ianuarie s-a întocmit acel juriu de care aveam nevoie. Și am fost acceptate. Nu mai știu cum am trăit asta. Au fost niște momente în viața mea, 2-3 momente în viața mea, pe care nu mai știu cum le-am trăit. A fost odată ziua mea de divorț, a fost momentul acesta de angajare la Doina Gojului, unde toată lumea voia. Dar acolo, da. Dar acolo m-a luat mama naiba. Da. A fost foarte greu. Să reziști. Mai ales la momentul acela. Trebuie să te ții așa cu mâinile. Nu plec orice ar fi. Sincer, sau... Pentru că erau niște titane acolo, ei aveau piese. Aveau aplauze la scenă de nebuneai. Tu te duceai pe scenă și cântai. Dar intrarea oficială, sau până să fie oficială, a fost presărată în viața dumneavoastră din partea anumitor colegi. Și cu tăiat la rădăcină, adică ați avut, v-ați lovit de... Mă gândesc la treaba, cum spuneți dumneavoastră, cu îmbrățișatul. V-ați lovit de scena asta pe care îmi imaginez eu acum, să mergeți cu brațele deschise, să îmbrățișați pe cineva, să spună, ai mă, dă-i drumul sau ce înseamnă sau mă lași? Nu, dar știi ceva? Eu mi-am știut locul. Adică, spuneam acum cuiva, nu mi-amintesc cui, unui tânăr. La momentul acela, când ei râdeau, de picau de pe picioare, cum facem noi acum, la vârsta mea, cum fac eu acum la ansamblu, sunt dezinvoltă, spun lucruri, râd, povestesc. Ei, când ei făceau asta, eu nu mișcam. Mă dădeam și eu un glume cu ei, ha, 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 ce făceam? Păi eu eram o fată care mă angajasem și care trebuia, în primul rând, să văd cu ce se mănâncă toată treaba asta. Pe urmă să începeți la... Dansatorii erau... Ei și acum sunt prietenii mei, erau mai prietenoși, dar erau foarte bine puși pe poziții. Când e vorba de profesie, acolo nu miști. Ei erau extrem de, nu știu dacă spus să-și bine cârpa pe cap. Nu știu dacă, da. Un spus tăios, deci așa nu... sunt și acum. Adică, acolo era, se vindea profesionalism. Când a plecat Niculina de acolo, doamne, m-am simțit goală, n-am mai putut de frică. Era foarte greu să reziști între ei. E perioada când a plecat la Craiova, da, parcă, nu? Erau foarte bine prinși de tot. Aveai impresia că mâine pleci, că mâine nu mai ești. Erau extrem de dezinvolți, erau extrem de siguri pe ei, aveau succes la scenă, era foarte greu să reziști între ei. Dar am zis eu, vreau și-o ca ei. Nu știu cum, vreau și-o ca ei. Și-am făcut să vreau și-o ca ei și-am făcut lucruri. V-ați dorit... viața de artist, de a colinda țara cu autocarul, sau v-ați dori viața de artist, de a avea o limuzină personală, de a avea un șofer? O, doamne, din nou nu pot să mint. Sincer. Îmi place opulența asta, oricât aș vrea eu să par. Adică, smerenia are legătură eu nu spun, cu ceva. Eu am spus ceva mai devreme, iertați-mă,
că ați trecut și prin țărâna și prin noroiul satelor, dealurilor, văgăunilor, peste tot. Eu știu că ați fost și cu autocarul și cu mirosul cu nisip, de motorină în mașină. Și cu nisip în gură, da. Simțeam nisipul în gură. Dar ce conta, eram pe locul 2, lângă o dansatoare, lângă Luminița, ea mi-a permis să stau lângă ea, pentru că acolo erau locurile bine stabilite, ca și astăzi. Nu prea puteai decât, adică cum să stai, vreau să unde stau unde rămânea aici. Liber, da, eu să stau aici, cum adică să stai aici? Pe aici e locul meu. A. Păi și aici, aici e locul meu. Bun, atunci unde e liber? Eu unde să stau și eu. Iar Luminița venise cumva din maternitate sau din ceva și a zis, stai aici cu mine. Doamne, aveam un loc acolo. Era ceva. Era, deci puteam să mă duc și data viitoare când mă duceam la spectacol, aveam din nou același loc. Doamne, că stau lângă Luminița, ce bine. Acum stau lângă maestru. Acum nu mai stau, că acum... Acum sunt tot șoferiți, așa. N-am soluție. N-am soluție, că m-aș duce mereu cu colegii mei, că e drăguț, dar eu trebuie mereu să mă învârt destul de repede. I-ați povestit vreodată doamnei Maria Ciobanu ce fericită a făcut-o în viață pe mama dumneavoastră cu cântecele dumnei? Ați apucat să-i spuneți și cu ei le cânta? Nu, cu Maria Ciobanu am avut un alt fel de dialog, dar uite, asta este o idee. N-am făcut asta niciodată. Nu? Nu. Dar de câte ori ne-am văzut, de atâtea ori am avut un timp foarte scurt în care eu am împărțit și eu câteva gânduri, mi-a fost drag să... Nici nu este dumneiei așa o... Vorbăreață. Da, o vorbăreață. Însă... Ea a fost drăguță, mi-a admirat modul în care eram îmbrăcată, mi-a spus că mi-a plăcut cum cânt. Probabil asta faci și din obrazul tău de om și de artist. Da. Eu cunosc. Eu n-aș spune cuiva, dacă nu mi-ar plăcea, n-aș spune. Asta vreau să spun. Eu cunoscând-o foarte bine, dacă chiar nu avea nimic de spus, n-ar fi spus nici nimic. Nu spun. Și... Nu spun, îmi văd de treabă, da. Și atât. La ora actuală faceți parte din artiștii ce figurează pe primele poziții ale afișelor. Înălțător, înălțător. Să spui așa. Cum a evoluat până la ora actuală sau nu ansamblul Doina Gorjului pentru cariera dumneavoastră? Am să vorbesc despre cum am evoluat eu. Ansamblul Doina Gorjului trebuie să vorbească un reprezentant despre el. Eu am muncit pe nevăzute și pe rupte. Am plâns foarte mult. Considerați că ați dat tot ce puteți sau ați putut pentru imaginea, pentru statutul, pentru prestigiu, pentru angajamentul ansamblului Doina Gorjului? Da, am dat mai mult decât trebuia. Mai nu știu mult dacă trebuia. Nu știu dacă trebuia cumva, dar eu am dat mai mult. Eu am dat tot. Pentru mine, locul meu de muncă, cântecul meu, a fost tot. El a mers mână în mână cu copilul meu. Iar eu când spun copilul meu, el s-a terminat, el să nu face așa, parte s-a din terminat. Mine. El este eu. Doamna Roberta, vom mai discuta despre partea artistică, nu mai angajamentele. Dumneavoastră, în afara faptului, și asta nu e un compliment, e o constatare, în afara faptului că sunteți o artistă extraordinară și ați fost, dar acum ați devenit extraordinară, ați devenit, ați fost o artistă de la naștere. Slăvit să fie Dumnezeu, iartă-mă că te întrerup. Ori de câte ori aud asta și ori de câte ori aud cuvinte atât de înălțătoare. Trebuie să vi le asumați. Și nemărginirea aceasta despre care vorbesc cu oamenii, că sunt, nici nu știu dacă atât sunt, dar de câte ori aud asta, de atâtea ori, mă gândesc, Doamne, slăvit să fii. Am putut, sunt aici. Da. Asta mă împlinește încât duce în fiecare orificiu de lipsă din interiorul meu, pentru că am și eu lipsurile mele, duce împlinire și cumva e ca un leucoplast care mai salvează niște celule care sunt în cădere. Pentru că viața asta pe care o trăim noi, artiștii, toți, nu este chiar roz. Este foarte frumoasă din afară. Fostul meu soț îmi spunea lucruri minunate. Eu îi spuneam, Doamne, că nu mai pot, trebuie să mă duc, nu știu unde. De ce te plângi niciodată. Serviciul tău este divin. Te faci frumoasă, te machiezi, te coafezi, repeți, te încalți în tocuri, ești curată pe mâine, ai manicura făcută. Te iubește și lumea. Și oamenii sunt topiți să facă poze cu tine. Tu înțelegi unde lucrezi?
Da, dar artiștii au un alt fel de motoraș interior și da. Nu de... Revenind. Trăiesc greu cu mine, greu cu mine și azi. Cum s-a descurcat adolescenta tânăra frumoasă Roberta? La liceu, curtată, presupun că... Eram cam afurisită. Afurisită, vă apărați așa de băieți sau chiar ăsta a fost... Avea impresia că nu poți vreodată să vorbești cu mine, deși îmi plăcea de câte ori, nu mai puteam. Ați folosit arma omului intangibil, deci de neatins, dar de fapt, așteptați? N-am vrut, așa eram, dar aș fi vrut să mă abordez. Da, așteptați. Da, că eu cred că și astăzi am o urmă din starea asta. Nu am vrut să creadă cineva că, păi eu cum, eu pot să ajung oricând să vorbesc cu ea. N-am vrut să las asta, de îmi plăcea cât un băiat. Era așa mare, dar eu n-aveam timp, dacă pot să crezi. Eu în clasa 11-a, 12-a, dacă puteam, dormeam pe bancă. Fetele mele când plecau, colegele mele când plecau în parc, ele vorbeau, cum era atunci, nu știu, joia, vinerea, aveam mai puține ore. Eu abia așteptam să fug acasă, să dorm puțin, că eu plecam la restaurant seara, la cântat. Și n-aveai niciun flăcul la restaurant cu o floare să vă invite la... Aveam mulți băieți care mă plăceau. Eu vorbeam cu un băiat mai mare decât mine, mult mai mare decât mine, pentru care am fost sfântă. Pentru care el m-a aliniat, de fapt cred că m-a înălțat peste familia lui. Avea grijă de mine peste prima tot. Lui dragoste? Cred că dragoste, prima lui dragoste era. Adevărat, da. Mergea peste tot cu mine, mă duceam să nu mi se întâmple ceva, era foarte cu minte, eu am trăit o relație cu minte cu el. Am putut să mă căsătoresc cu el, că m-am îndrăgostit de tatălui Bogdan. Deci așa a apărut tatălui Bogdan. Da, știi de ce? Vezi bunătatea asta? Era atât de bun, era tatălui Bogdan puțin hoț. Băiat de oraș. Aha. Încercat de mai multe situații. Așa a fost să fie. Veneau foarte mulți băieți, dar eu eram cu minte, eram în legătura asta cu băiatul ăsta și nu prea puteam să mă mișc, că era cu mine. Dar când nu era mama mea, era el seara când mergeam la restaurant. Da, mă încredințase oarecum. Și când nu era mama mea, era el. Dar a fost un om bun cu mine și îl iubeau bunicii mei foarte tare pentru că avea grijă de mine. I-au purtat un respect părinții mei și bunicii mei pentru că se simțeau asigurați. Cam așa a fost adolescenta Roberta Crintea, iubită la școală, dar intangibilă la școală. Nu-mi plăceau băieții de la școală, îmi plăceau în capul meu. Dar nu, eu vorbeam cu un băiat mai mare. Respectivul care... băiat presupun că avea gânduri serioase cu dumneavoastră. A vrut să se căsătorească cu mine, dar... V-a cerut de soție? Da. Dar l-ați refuzat sau l-ați așteptat? S-a pierdut situația pentru că eu m-am îndrăgostit și... S-a pierdut semnalul, da. El s-a mutat în altă localitate, a fost foarte rău după căsătoria mea, el a suferit foarte rău, a fost la medici, a suferit foarte tare, dar el m-a primit în sufletul lui cu... Eu eram totuși un copil, tânără. Probabil nu am știut să iau foarte în serios lucrul acesta, dar totuși și astăzi mă gândesc, nu m-aș fi regăsit lângă el. Nu. Eu în viața mea am nevoie de un bărbat pe care să știu că pot să pun capul, să-mi fie sprijin. Eu n-am nevoie de un om egal cu mine. Un om egal cu mine nu îmi face asta față. Asta ne voți povesti când ajungem la ora actuală. Momentan trebuie să ne întoarcem la domnul care a reușit să... Domnul de oraș, să-i spunem așa. Da. Ne putem întoarce. Care se numește? Domnul Crintea? Hai să mai lăsăm și noi puțin din... Hai, vreau să aflu al cui nume îl purtați, da? Dacă nu... Bun. Ce vârstă aveați când v-ați dat seama că e serioasă cu dumnealui? Adică când sufletul a spus, nu mai schimb. Pe linia asta merg. Cred că 21 de ani. 21 de ani. Da. În care de la 21 de ani am fost topită după... Aha. Domnul Crintea și el după mine. Ați regăsit ce caută o fată la vârsta asta, cum să spun eu, ca băiat spun ce aud. Ați găsit și de la tata tot. Și de am la... Am găsit tot. Tot. Am găsit mai mult decât știam să cer.
a fost un reper de iubire și de bunătate. Mi-a creat stimulii aceia de care are nevoie orice tânără să viseze. M-a transformat în cea mai frumoasă femeie din lume. Deci e bărbatul care a transformat fata într-o femeie adevărată. Nu există cineva mai presus decât mine. Mi-a dat puterea de a crede că voi ajunge mare, eu fiind atât de mică. Întotdeauna îmi spunea, tu n-ai idee unde vei ajunge. Lasă-mă că eu știu. Nici nu vă așteptați la vârsta aia ca cineva să spună așa ceva, mai ales... A mizat pe mine din prima clipă în care m-a cunoscut. A avut o răbdare nebună să trăiască lângă mine. A fost baza pe care eu mi-am construit cariera. Ce ați fi făcut dacă totuși ar fi fost altfel și ar fi spus, iubita mea, de mâine tu nu mai cânti? Mi-aș lua la revedere, desigur. Luați la revedere, nu? O, Doamne, oricând. Astăzi, oricând. Nu există cineva să-mi povestească mie despre carieră sau despre cântec sau despre și să-mi spună lucruri. Să aleg, nu există de ales. Adică eu sunt la pachet cu Bogdan și cu cântecul. De aici încolo putem să mai discutăm. Atașăm, să... Discutăm, da. Dar eu, Roberta Crintea, este la pachet cu Bogdan și cu cântecul ei. Cine știe să conștientizeze foarte bine lucrul acesta și să-l ia și în serios, eu sunt a lui ca și om, așa sunt... Adică tu, dacă îmi vorbești mie despre Bogdan, dacă povestim despre cântec, pe mine m-ai câștigat. Dacă vrei să-l lași pe copilul meu la o parte, să-l ia, Bogdan, să vorbim de face... cât de noi sau altceva, știu, da. Dacă îl lași deoparte, nu știu, mai enervează. Mai lăsa și pe mine deoparte, da. Și nu... V-a făcut mireasă? Da. Și m-am căsătorit la Catedrala de la Timișoara. Oh. Acolo mi-am dorit. Și acolo și ospățul unde a fost? Ospățul a fost la Timișoara. Ce restaurant, mai știți? Da. Mai treci. Club 21. Vă aduceți aminte cât treceți pe acolo? Da. Cum a fost mireasă? Frumoasă. Frumoasă. Frumoasă și... Cine v-a cântat? Încrezătoare. Mai știți? Mi-a cântat Zorica Savu. E, ce frumos! Da. Și încă o interpretă, Doamne, că acum când m-ai întrebat mi-a sărit inima că nu mi-amintesc. A cântat nașa mea. Nașii mei sunt Ionica Ștepon și Carmen Biruescu de la Timișoara. A cântat nașa. Și cu nașul. Cine a făcut lista de invitații să cânte? Mireasa, nu? N-a fost chiar așa, nu era nu? Ca acum. Asta se întâmplă acum 27 de ani. 28. Nu era ca acum. Nu era nebunia asta cu tortul miresei și cu... Da. Era așa. Da, am văzut că acum vă bucurați de ele la alte nunți. Unde vă duceți? Am lucruri foarte... Toate mărunțișurile, le pozați, le... Da. Prăjiturile. Sincer, eu nu dau un ban pe ele când le văd, nici candy bar, nu. Dar de ce? Nu știu. Am păstrat aura aceea copilăriei despre care tu vorbeai, am păstrat feminitatea, nu mi-a lipsit niciodată. Păi văd că mai pune Marian, ieșiți noaptea cu prăjiturele, cu ala, zic, Doamne, nu s-au săturat la câte nu s-au dus ce să vadă astea. Ce vorbe, acolo ne mâncăm pe aici, prin oraș, facem... Deci Marian este prietenul meu de Maria suflet. Medregoriu, despre Maria Medregoriu. Este prietenul meu de suflet cu care fac un felul de nebunii. Îl iubim pe Marian. Mă iubește, m-a luat ca exemplu de om. Eu țin foarte mult la... Marian este nelipsit de la mine de acasă, în familia mea. Adică Bogdan zice la un moment dat, mami... Oare unde, la un eveniment mic, acum zic, nu știu pe cine luăm, nu știu pe cine invităm, păi pe ăsta, și el zice, mami, Marian e de-al nostru, n-are cum să lipsească. Păi Marian și... Deci, este în casa mea, cum e la el, iar eu în casa lui, am casa da, felul lui de a fi, te face să nu poți să spui, bă, nu ceva lui Marian. Marian no, e Doamne, Marian da. Și... Dar el mă tratează ca pe o regină, el mă tratează... Pe aia și-i spus în emisiune la noi că v-a luat de exemplu, că mie îmi plăcea mai mult de doamna Roberta. Era cu excursiile, cu bijurile, cu toate astea. Da, mergem în vacanță acum. Și spune doamna Roberta, n-am mai fost și noi plecați de mult, nu mai mergem noi undeva. Stai mă că avem de cântat. Că nu știu cum se termină asta, vreau să mergem la asta țară. Asta că l-am întrebat eu, cum ai fost mă primit de cântărețele mai în vârstă? Am dat noi niște nume care, oricum acum nu mai sunt la ansamblu. Și că hai mă, lasă-mă, m-am dus eu la Roberta, mamă, cum să machia, cum să coafa, cu gen scumpe, pantofi scumpe, aia, da. Marian e fabulos. Băiatul când a apărut Bogdan?
Deci aveați 21 când... Atunci a apărut. A, așa, păi da, a fost unde a fost? Am văzut niște fotografii în Dubai. Da. Bogdan a cerut-o de soție pe Luisa în Dubai. Eu iubesc foarte mult. Nu, dumneavoastră ați plâns, lăsați cuțările exotice, dar dumneavoastră ați plâns în Dubai. E sau nu e? Da. Am plâns mult. Mă plimbam cu buchetul Luisei. Eu l-am comandat, i-am spus Luisa, vreau să fac niște fotografii de seară. Aș vrea să-mi comand, că eu aș vrea să-i și placă. Aș vrea să-mi comand un buchet. Și că vreau să-l comandați? Da, vreau să-mi-l comand ca să-mi face și mie niște fotografii de seară. Aici la Burj Khalifa. Asta era mână în mână cu Bogdan, să înțeleg. Mână în mână cu Bogdan. Eu am fost tot. Eu am luat inel. Eu am făcut tot. Aș vrea să-mi comand, să comandăm. Ea se uită. Zic, nu, vreau ceva mai puternic. Dați atâția bani pe el. Da, mă, tu comand la izin. Da, mă plimbam cu buchetul de flori. Mă râdeam cu Maria. Maria era cu noi. Există, a făcut loc la toată lumea. El a regizat toată treaba, dar pe cum altfel, da? Mă plimbam, el făcea poze, mă plimbam. N-a prea ai voie să faci cu... Erau niște arabi, niște șeici. Da, ei au ideile lor, mă rog. Eu mă plimbam, eu fac și o poze cu voi, eu sunt aici cu buchetul, ca să-i las impresia lui Isi, că e al meu și fac poze. Și când a început melodia de la Burj Khalifa, una dintre ele, și Maria n-a dat pe ea la o parte, am făcut loc ca să vină și mama lui Isei, să vină, eram cu toții acolo. El era cu scena, cu plasamentul, da, frumos. Doamne, deci eu nici acum nu pot să-mi amintesc că l-am văzut pe Bogdan în genunchi. Mi s-a muiat dumneavoastră genunchi, nu? Am zis, Doamne, copilul meu, o cere de soție, bă, mamă, ce etapa vieții mele, copilul meu își cere soție. A fost o secundă de invidie? Doamne, nu! Mai măcar așa, ceva mic să fi spus, Milia! Nu, eu ador, nu, și el știe. El și-a ales oarecum în mare măsură partenerele care să îmi placă. Fără să vrea. A și învățat ce înseamnă viața, mai ales de femeie, de la dumneavoastră. Fără să vrea, a ales și... oameni care să îmi placă, pentru că eu îi spuneam, nu cred că-ți imaginezi că asta calcă pe preșul meu. Mami, dar... Băi, băiatule, tu înțelegi? El a învățat asta odată, de două. Asta ați făcut dându-i și argumente. Desigur de aici, că nu fără argumente. Oricum le știa. Bogdan este atât de matur. Da, generația... Și este... Să știi că a fost reper de înțelepciune atunci, în momentele mele de cădere. Am avut momente de cădere în care Bogdan a fost foarte... Uite, astăzi trăiesc un moment destul de ciudat, așa... Vis-a-vis de muzică, vis-a-vis o situație. Bogdan a fost primul care mi-a spus, mami, păi tu la chestia asta te uiți atât de slabă? Păi tu ești cu noi, tu ești a noastră, tu faci, tu dregi. Deși, de multe ori, acum, în ultimul timp, a lăsat-o pe Luisa să-mi arate iubire. Deveni bărbat. Nu mai. Adică, eu vină cu astea pup, că nu mai pot. Hai, de gata, dorul tău. Lasă-mă cu... Hai, mami, știi că nu-mi place asta. Vină cu asta, facem o poză, un milion. Un milion. Le place și puțin să facă așa pe interesant. Vino, mă, să te pup. Hai, mami, să uită așa la tine. Și dacă se uită ce, că nu mai pot, eu mă topesc după tine.
bine. Să te lași de azi pe mâine, că nu faci copile bine. Tinerețea ți dă putere să faci ce inima cere. Tinerelui te-a vânt în zare, bătrânel ceri alinare. Să spun că nu am chef să vină doamnele așa ne... că doamnele sunt cu comentariile mai mult așa când ia. E vorba de rău. Glumesc, doamnelor, domnișoarelor. Nu, glumim pentru nu că se întâmplă atâtea lucruri. Nu l-ați crescut pe Bogdan cu fast food. Ați fost și mamă și gospodină. Nu există asta. Bogdan. Asta trebuie să spun. Bogdan și-a luat niște aere de când era prin clasa 10. Eu vreau să spun cu toată inima așa, parcă mi-e și drag să spun asta, pentru că nu soțul mai fac asta. Soțul gătea acasă? Nu. Până să plece? Până nu, soțul meu nu făcea nimic, doar mă iubea cinstit și drept și mult. Și ținea casa. Dar nu făcea nimic vis-a-vis de casă. Însă, eu l-am crescut pe Bogdan, îmi place mult să spun asta. El n-a mâncat niciodată mâncarea de ieri, niciodată. Mm. Eu am avut program cu școala lui Bogdan, dacă mi-a și permis profesia. Da, Bogdan, dacă a ieșit la 6 de la școală, la 6 jumate, l-aștepta mâncarea caldă întotdeauna. Dacă a ieșit la 7, la 7 jumate. Eu toate legăturile mele cu oamenii, cu viața mea, le-am făcut în funcție de școală și de programul lui Bogdan. Desigur că la un moment dat a prins aerul ăsta de afară, fiind prin clasa 10-a. Și generația noastră. Nu am mai avut ce să-i mai fac niciodată. Bogdan, dacă avea 5 lei, mai lua 5 de la cineva și mânca ușa urmă, afară. Da. Deci nu am mai avut ce să-i mai fac niciodată. Mâncarea de masa de familie s-a cam pierdut din cauza faptului că el nu mai era, eu plecam. Deja crescusem și eu destul de mult, evoluasem, plecam în tot felul de locuri. Soțul meu a fost plecat o bună perioadă din țară, ne puțin ne dezobișnuisem. De fapt, atunci s-a format și câți ani avea Bogdan atunci? Când soțul a început un serviciu cu 14. Cu plecări cu 14, 15. Da, e destul de complicat la o mamă singură și așa ca tată cum a fost când era ceva mai complicat cu el, vă lăsa pe dumneavoastră sau intervenea? Da, nici așa cum e la fel, că noi ținem legătura. Bine, adică Bogdan ieri și alaltă ieri era cu el la restaurant. Dar poate să facă Bogdan orice și poate să facă oricine orice. Nu s-a dărâmat acasă, să nu cadă casa, să atât. Oricum cineva o să aibă drumul lui, oricum, orice ar fi rău, el găsește un bine. Deci omul ăsta este senzațional. Da. Oricât ar fi de rău, el găsește un... Uneori să știi că ne-a pricinuit necazuri lucrul ăsta. Pentru că dacă n-a avut suficientă ambiție, suficientă determinare de a Au face Au venit lucruri, alții care aveau ambiții și planuri și... N-a avut. El a lăsat, bă, dacă așa merg lucrurile, nu. Păi trebuie să faci tu lucrurile. O femeie care ar auzi ce urmează să vă întreb, ar spune, de-aia l-a lăsat. V-ați despărțit că efectiv s-au stricat sufletele între dumneavoastră sau că s-au stricat afacerile dumnealui?
o doamnă, dar el n-a mai avut afaceri mulți ani. A avut afaceri la început și s-au stricat de mult. Ei, aici sunt foarte trebuie multe. Trebuie să demontăm discutat. Tot ce lumea abia așteaptă să... Da, lumea... M-am învățat cu ea. Și obirui. Nu vreți să spuneți... Că, sigur, nu obirui. Știu. Știi nu vreți ce? Să spuneți cum ați plecat dintr-o casă pe care ați pierdut-o împreună și ați plătit la chirie și ați făcut alta mai frumoasă? Oamenii vorbesc vorbe. Vedeți? Că nu știu. Eu am muncit foarte mult. Timp în care am muncit foarte mult. Soțul meu cu afacerile lui, fiind atât de... Având starea aceasta permanentă pe care o... O împrăștea între prietenii lui de bunătate și de răbdare și de nu contează și mai vedem și... A dat tot și n-a mai luat nimic. Și atunci nu am pierdut casa. Eu am rămas cu copilul meu. Deci la propriu, nu? În chirie, nu, la propriu. Am rămas în chirie, culmea este că a pierdut casa mea, cu care venisem de acasă de la mine. Soțul meu a mai fost și el căsătorit și el a lăsat casa lui... Fostești. Oarecum, o împărțit-o, dar eu nu m-am băgat la treburile astea. El a venit în casa mea și asta am pierdut-o. Acum, durerea a fost și a părinților mei. Mă gândesc, da. Despre care părinții mei n-au vorbit niciodată despre asta. Asta vreau să v-au judecat? Niciodată. Nici atât. Niciodată, însă odată mi-au spus, treaba ta, atât ți-a fost capul, atât ai făcut. Și cred că a durut mai mult decât să vă fi dași cu ceva în cap. Însă eu cu soțul meu n-am avut decât o dată discuția asta. Am pierdut-o. Ce facem? Dacă nu era o femeie ca dumneavoastră, adică dumneavoastră lângă, credeți că la cum îl cunoașteți ar fi căzut ca om? În momentul ăla? Nu. N-ar fi căzut. Nu, este un om foarte puternic pe lângă toată blândețea pe care o are. După cum îți spuneam, nu iubește lucrurile. Pe el nu-l doare când pierde. Asta nu e un lucru grozav, să știi. Nu e nici grozav, da, dar... Nu e un lucru grozav pentru că atunci nu te ambiționezi să faci mare lucru. Da, nu te așezi de nimic, da. Nu-ți place nimic niciodată. Da, dar... Nici nu te mulțumește, nici dar nu te răcește. Dar el n-a suferit. Da, că facem alta. Păi bun, dar noi am rămas... Păi până o facem pe aia, ce faci? Ne-a rămas în aer, adică... Ce vreau să vă întreb, a stat împreună 14 ani ca familie? 22 de ani am 22. Stat. Dar 14 ani până au început... Nu. Nu? Da. 14 ani am fost trup și suflet. Trup și suflet, da. Ulterior, el a fost plecat și puțin ne-am îndepărtat de la firesc. Eu vreau să vă întreb când în această perioadă de timp, căsnicia dumneavoastră, când a început Roberta Crintea să aducă mai mulți bani acasă decât soțul? Eu am adus bani mulți, mereu. Mereu. Soțul meu a avut... Perioade și perioade. Perioade când n-aducea deloc și perioade când n-aducea bani. Eu am adus permanent bani. Mai târziu am adus mulți. Știi că degeaba ai bani dacă n-ai mulți. Da, da. Am adus mai mulți. N-a contat asta. Nu mi-am adus aminte de asta niciodată. Nu știu. Nu aveam asta, discuția asta. Eu îl iubeam foarte tare, așa cum mă iubea și el. Și noi nu aveam discuția asta. Noi când aveam. Am avut o căldură cu care am trăit. Eu am trăit foarte, foarte cocoloșită, așa, foarte blând, protejată. Mie nu mi-a spus lucruri rele niciodată. Eu orice am făcut rău, nu-i nimic, facem altă dată. Orice, de aceea... Spus, nu, poate mai veneți dumneavoastră de la serviciu, hai să spun ce a făcut ăla sau aia acest spune, nu. E treaba lui, nu... Niciodată nu, deci avea, nu. El nu avea puncte de vedere negative despre oameni. Ba mai mult îmi spunea, te rog să nu intri în asta vreodată. În altă ordine... Nici când avea chef de o bârfă să faceți o bârfă nu, să... Nu, asta vorbeam cu el. Da. Da, vorbeam cu el. Deci cu omul acesta am vorbit tot ce poate fi vorbit într-o viață de om. De la faptul că mă doare aici, până la faptul că... Cum ne crește părul sau... Deci, da. A fost întregirea mea. Până la un moment în care nu m-am mai regăsit. Am pierdut sentimentele, nu m-am despărțit de soțul meu, că și-a terminat afacerile, nu era nicio afacere când m-am despărțit de soțul meu, nu era nicio afacere de mulți ani. M-am despărțit pentru că am evoluat separat, pentru că au venit momente
cruciale pentru noi în care cineva trebuia să susțină căsnicia, iar eu o susținusem atât de mult an la rând, încât la momentul acela n-am mai putut sau n-am mai simțit, nu m-am mai simțit, cred că n-am mai vrut, am vrut să văd dacă face și el ceva. M-am uitat la niște podcasturi acum, făcând o paranteză, te rog să mă scuți, și m-am gândit la oameni care povestesc despre cât de minunat e acasă, cât de bun. Fiecare om povestește la aceste mese, întâlniri mese, da. Ce trăiește el. Nu este o regulă ceea ce trăiesc eu sau ceea ce trăiește un om care este căsătorit. Când ești căsătorit, ai datoria morală, în primul rând, față de cel de-al tău de acasă, să nu demaști niște situații care sunt negre. Eu n-am datoria morală să nu demasc lucrurile, am datoria față de mine, să fiu sinceră, și față de oamenii aceștia care mă vor privi, poate și peste 20 de ani. Da, și care și cei au care, ce învăța. Și cei care rând. Sunt prieteni. Cum spune, mă, lucrurile acestea când eu știu că faci așa? Că a fost așa sau nu că pot, da. Eu nu pot fi altfel. Și să știi că el m-a învățat să fiu sinceră. El m-a învățat să fiu dreaptă. El m-a învățat să-mi iubesc părinții cu adevărat. El m-a învățat cum să-l cresc pe copilul meu. El m-a învățat să-mi iubesc fratele. El m-a învățat să fiu răbdătoare. Deci v-a pus fiecare cablu al vieții la locul lui. Pe locul lui, da. Pentru ce e ăla, ce e ăla, ce e ăla. Da. Și la un moment dat, am tras ștechierul din priză și oamenii spun, păi dacă era atât de bine, de ce s-a... Băi, stai puțin. Într-un fel se întâmplă la 20 de ani viața ta. Într-un fel la 30, într-un fel la 40. Eu nu sunt Doamne, dar oamenii să fie fericiți unii cu ceilalți. Eu îmi doresc foarte mult pentru omenire. Eu îmi doresc pace. Cuvântul ăsta este ciudat. Eu îmi doresc pace. Pentru că oamenii, dacă trăiesc în liniște și în pace, pot să gândească, pot să facă lucruri. Orice. Bun. Dar eu dacă n-am mai fost congruentă cu omul ăsta, este dreptul meu să nu vreau să dorm în pat cu prietenul meu. Dar n-am făcut asta doar pentru mine. M-am gândit că este un egoism teribil. Adică nici eu nu te iubesc, dar nici pe altul, nici pe alta nu-l las să te iubească. Am da, asta, am n-ați vrut să frânați viața, am efectiv. Am pentru noi doi. Poate dacă nu mai suntem bine. Hai adică să... dacă eu să răspund la telefon, zi, da, ok, bine. Sau să trântize. Dar de ce să trăim asta? Că el este atât de... Era un om care merita tot respectul din lume. Care m-a legat de tine și ce nume pun durerii, spune-mi, poate știi mai bine că ai iubit, nici nu mai știu și nici că am iubit și eu. Azi mi-e sufletul pustiu că mi-a fost drumul prea greu. Toți aruncau cu pietre-n tine, eu le prindeam să nu te doară. Dar tu ai fost prea orb să vezi și ai greșit cea mia oară. De lângă de-ai drumul de mâna, putea să-ți fie viața rai. Eu m-am luptat cu muri de vânt, tu de pe margini doar priveai. Și te rugam să mai rămân, dar n-ai văzut durerea mea, la tine te-ai gândit întâi. Când îți erau ochii în lacrimi, aș fi
făcut orice să râdă. Dar tu pe-i mei nu i-ai văzut și i-ai lăsat mereu să plângă. Toți aruncau cu pietre în tine, eu le prindeam să nu te doară. Dar tu ai fost prea curb să vezi și ai greșit cea mie oară. Păcate se întâmplă din ce în ce mai des, dar mai ales tinerii nu știu să-și calculeze asemenea momente ori printr-o despărțire, ori printr-o reglare. Ca femeie tânără, ca și acum, nu ați avut niciodată, nu v-ați gândit la ideea să-i atrageți atenția, eu știu, să afle de o vreo aventură, să-l înșela, să-i atrageți atenția cu ceva? Cum a stat să cântăriți totuși, mă? Pun punct. Să știi că am stat mult timp să mă gândesc la asta. Sincer. Eu n-am pronunțat niciodată cuvântul divorț de timp de 22 de ani. Eu am hotărât să divorțez într-o zi. Dar știi de ce? Într-o zi am hotărât în timpul în care, în un an, am așteptat să se întâmple lucruri. Am mai dat o șansă eu, apoi m-am gândit că nu sunt eu ok, pentru că nu-ți imagina că din căsnicia asta eu am fost grozava și el a fost o aia neagră, nici poveste. Lucrurile s-au întâmplat și s-au intersectat ca și când n-au mai fost bune la un moment dat, însă eu am avut puterea să recunosc. Da, poate nu sunt, poate nu merg în direcția clară, poate, dar nu mai doresc să mai merg. Însă eu am stat... Da, s-a așteptat să vadă iscălitura dumneavoastră divorț? Nu s-a așteptat să spun cuvântul divorț. Eu m-am niciodată mutat la București, nu, m-am mutat la București să văd dacă mi-e ok fără el, dacă pot să... M-am mutat și m-am întors acasă, dar nu pentru că nu mi-era ok fără el, pentru că eu cumva hotărâsem în mintea mea. Mă simțeam extrem de singură și a venit și pandemia și nu mai aveam ce să mai fac în București. Am zis, Doamne, să mă întorc acasă la mine. Deși acasă era și la București, că eu era, cumpărasem un imobil. Că fugind la București... O să-mi fie foarte dor de el, sau am crezut că lui o să-i fie foarte dor de mine și încercăm să... A fost o ultimă șansă pe care ați încercat să o dați. Nu știu, eu asta o aveam în minte. Mă rog, acum, da. Cu mintea de acum și cu... Păi m-am întors acasă și începusem cumva să fim bine. Însă el nu se mai simțea confortabil cu mine. Și eu nu mă mai simțeam confortabil cu el. Faptul că noi nu mai împărțeam o cameră a fost o problemă. Eu n-am perceput, eu n-am conceput să dorm fără soțul meu vreodată. Nu vă place dormi singură în pat? M-am obișnuit acum. Ați obișnuit. Dar nu este cea mai bună stare pe care mi-o doresc. După cum ți-am spus, îmi doresc îmbrățișare și în permanență, eu când mă gândesc la a dormi sau la pat, eu mă gândesc la îmbrățișare, la cum dorm cu omul de lângă tine îmbrățișat. Iar eu am scris deseori pe Facebook să nu adormiți niciodată.
lângă cineva dacă nu mai simțiți nimic. Eu, ca și, nu știu dacă asta nu poate fi un sfat, este punctul meu de vedere. Eu în momentul în care omul de lângă mine nu mă mai îmbrățișează și nu pot să fiu într-o congruență, de a mă săruta cu el, eu nu mai doresc o viață cu el, că asta înseamnă că nu se mai poate. Avem aici cu buline, cu astea. Avem liber, tot ce doriți dumneavoastră. Dumnealui și-a refăcut viața după? Nu. Nu. E un om liniștit, ca și dumneavoastră? El este un om bun și liniștit. Și liniștit. Da. Și eu am participat la evenimentul fiului lui, s-a căsătorit, și el o să vină la Bogdan, și noi o să... Chiar am petrecut Crăciunul. Adică nu mi se pare nimic, el nu este un om needucat, nu este un om care să te rănească sau să aibă din alea ironii, din înțepături alea... Înțepături sau... Da. Nu există. Da, omul stă la masă, cum stăm toți, povestim, râdem, fiecare știe care e treaba lui, eu am emisiunile mele, el este foarte împăcat cu viața mea. Dacă există cineva în lumea asta împăcat cu modul în care eu trăiesc, fără să-și pună semne de întrebare, unde s-o duce, ce o face, acesta este omul ăsta. Numai că noi nu ne-am mai iubit suficient. Coeficientul meu de înțelepciune s-a ridicat în momentul acela. Băi, nu trebuie să fiu dreaptă cu mine. Mă, dar da, de ce să ajung să fiu cu cineva? V-ați fi trădat atunci și dumneavoastră și pe el. Și... Nu mai simțeam destul. I-am spus după 2 luni, el cumva am discutat și zice, Robi, poate ar trebui să ne reluăm căsnicia, poate, și am spus, crede-mă din sufletul meu. Dacă aș putea să fac o injecție, aș face-o acum. Pentru că pe omul ăsta nu trebuie să-l arunci din viața. Eu nici nu l-am aruncat din viața mea. Da. Dar nu am mai putut să mă regăsesc în modul lui de a exista și el în modul meu. Nu se mai simțea confortabil, îl simțeam. Nu-i mai plăcea zbaterea mea. Bă, muncești prea mult, te zbați prea mult. Sau lasă-mă cu vacanțele tale în permanență. Devenise o monotonie, pe care, o liniște pe care probabil... Ce-a nu știu, impus-o acum văd vârsta așa mea și eu am alte percepții. Da. Cum trec anii, gândesc altfel. În viața mea, nu știu, eu am o disponibilitate emoțională și a inteligenței pentru oameni care știu să fie ca mine. Oameni care nu pot să... Eu păstrez prietenii vechi de dragul a ceea ce am fost lângă ei și pentru că eu nu-mi trădesc. Nu nici trecutul, nici... Exact. Dar, da, lângă mine și în sufletul meu, cu adevărat au loc oamenii care se ridică la nivelul meu, da, care... de inteligență, la starea mea. Adică dacă un om nu înțelege că de fapt bucuria mea înseamnă să tac și să stau acasă 2 zile fără să vorbesc... Exact. Păi, nu m-a înțeles cu nimic. Adică, nu mă poate înțelege adică, cu nimic. Da. Zile, mă, nu vorbesc 2 zile. Da, nu pot să vorbesc. Pentru că, uite, eu dacă scriu versuri, nu-mi place să ies din casă. Dacă ies din casă, preiau mediul, mi-am pierdut inspirația. Da. Am nevoie să stau singură, să desenez, uite, să fac, uite așa. Pac, când vine ceva în minte, scriu. Mă mai duc în cameră, e treaba mea, e starea mea, e mediul meu. Dacă nu înțelegi asta, nu vreau să faci parte da, din viața mea. Oamenii care nu au legătură sau nu trăiesc cu artiștii în casă, nu știu că ei au... nevoie de nebunia lor când le vine lor, nu e programată lunea, scriu versuri sau... Am traversat astfel de momente și să știi că m-am întrebat deseori dacă făceam o casă bună cu un instrumentist, cu cineva care cânta. La momentul de mult... Ați avut ocazia să... Nu, la momentul de mult, de anii trecuți, niciodată n-aș fi crezut că pot să fiu lângă cineva care cântă. Pentru că eu aveam nevoie să mă lupt. Instrumentiștii trebuie cumva să rămână pe loc. Nu este o regulă, dar rămân în mare parte pe loc, pentru că trebuie să aibă grijă de trupele lor, de modul în care cântă, de ei. Acum, vezi, de asta spun că există etape în viața oamenilor. Oamenii nu pot gândi la fel la 30 și la 40 și la 50. Acum, într-un astfel de om m-aș regăsi. Știi de ce? Pentru că mi-ar cunoaște valoarea artistică. Un instrumentist are alte studii. Un instrumentist are altă simțire, mi-ar cunoaște valoarea artistică, ar putea oarecum să intre în interiorul meu și să știe... Să scoată ceva mai bun. Și să știe să-mi exploateze ceea ce am la maxim. Și cum poate nu știți să o exploatați sau nu știu că n-am reușiți de până la exact, capăt. Da. Exact. De aceea aceste etape eu le-am trăit pe rând și le-am așteptat pe rând și nu le-am conștientizat.
De aceea pot să spun, căsnicile, nu trebuie să fie pe toată viața și să facem niște compromisuri, sore, surori cu moartea. Băi, stau acolo, avem rate la bancă, avem un copil de crescut. Băi, copilul, dacă nu crește într-o armonie, dacă nu crește frumos, cald, cu părinți care se iubesc, cu... poți să-l crești tu cu el. Vine și tactul de la servici, hai, dai drumul la el și trebuie niște bani. Da. Tu înțelegi? Degeaba crești un copil în doi dacă nu-l crești într-o atmosferă clară de familie, nu că e Crăciunul, acum facem familie, facem da. Pomul de Crăciun, toți suntem, toți facem poze, a, și gata, ai familia. Nu, înseamnă altceva. În primul rând, copilul trebuie să vadă doi părinți asumați, doi părinți care îl iubesc, nu doi părinți care se ceartă care mai de care. Copilul trebuie să vadă ambiția părinților de a face lucruri. Unul dintre părinții aceștia care se ceartă nu face nimic. Unul nu face nimic, unul muncește de lea mama naiba și unul nu face nimic. Ei, astea sunt punctele mele de vedere pe care eu doar le împart, nu trebuie să fie nimeni de acord cu ele. Da, este modul meu de a gândi. Eu cred că acești stimuli pe care îi primești de la ceilalți ar trebui să-ți dea puncte de gândire. Eu am urmărit, am urmărit povești de viață ale artiștilor, în care nu mă regăsesc deloc. Pentru că eu știu, vezi? Da. Eu știu lucruri care nu bată deloc cu televiziunea, cu ceea ce spun acolo. Și... da, e spoiala pe care... și nu știu dacă este chiar, nu știu dacă este chiar drept față de cei de acasă. Nu, normal că nu e drept. Da. Nu sunt eu în măsură să jude, nici nu mă interesează. Da, noi am fost la general, nu. Eu vreau doar să spun că foarte puțină perdea trag peste ceea ce sunt. Poate aceea pe care nu vreau să mi-o arăt nici față de mine. Poate sunt momente pe care vrei să le uiți, că nu te-au satisfăcut suficient nici măcar pe tine, dar n-ai știut la momentul acela cum altfel. În rest, sunt asumată. Sunt un om puternic, știu asta. Sunt asumată, sunt dreaptă. Echilibrată. Echilibrată. Cel mai bine. Râd de rup pământul. Plâng de zici că mâine este războiul din Vietnam aici. Trăiesc totul la intensitate, dar nu-mi place să trăiesc clipa. Asta este o problemă. N-am Doamna învățat. Roberta, e drept faptul că v-ați câștigat toată cu pășirea într-o altă etapă a vieții și libertatea, nu pe care nu o gândeați sau nu o aveți, dar aveți mai mult curaj să împărtășiți cu cei de acasă, cu cei tineri în mod special. Ați văzut vreodată un bărbat pe care l-ați fi dorit lângă dumneavoastră, dar să fie căsătorit și nefericit? Da, am văzut mulți. Pe care l-ați fi dorit? Am văzut bărbați pe care, cu care mi-ar fi plăcut să fac un drum. Am văzut mulți bărbați nefericiți care se mulțumesc cu nimic. Ca să nu împartă baveri, ca să nu, nu se supără, să nu plângă copilul. Am văzut mulți bărbați frumoși și proști. Am văzut mulți bărbați plini de ei, dar care n-au nicio noimă în gândire. Nicio bază, nicio. Nimic. Am văzut bărbați mulți cu bani, care nu știu să facă decât afaceri. Și am văzut și oameni blânzi și buni pe care noi am putut avea, că ei nu pot fi ai mei. Oameni blânzi care... eu sunt un om care, am mai spus, sper să nu, nu știu dacă am mai spus în emisiunea aceasta, sper să nu mă repet, eu sunt un om care poate, dacă rațiunea ar trebui să primeze, la mine primează emoția, iartă-mă, fără să vreau. Construiesc cântecul meu și este baza vieții mele. Cântecul meu este din emoție. Emoția mea este din trăire, din ceea ce este în jurul meu și din ceea cum am clădit. Să știi că de multe ori o văd și pe mama mea uimită de mine. Că și eu uneori sunt uimită de cum am reușit să devin. A plâns vreodată că o persoană sau persoana respectivă poate nu a ascultat un cântec sau nu l-a înțeles sau de frică că nu o să-l înțeleagă?
V-ați ascultat cântecul imprimat și v-ați gândit că poate nu-l înțelege sau poate nu-l ascultă? Mi-am ascultat, în ultimii ani mi-ascult cântecele, n-aveam curaj de mult și am regăsit asta la mulți interpreți sau la mulți instrumenti și aud asta, băi, eu n-aveam curaj să mă ascult, n-aveam nici eu curaj. Acum am. Am ascultat și să știi că nu m-am gândit că nu mă pot înțelege oamenii, știi de ce? În nu oamenii. Când a scris un cântec mai aparte? Nu l-ați scris gândindu-vă dacă nu o să-i placă, dacă nu simte mesajul sau dacă nu-l ascultă? Nu prea. Știi de ce? Sau v-ați mulțumit că v-ați vărsat dumneavoastră focul aia pe este. Hârtia aia? Acolo, pe foaia aceea și în cântecul acela. Și-ați dat-o, este viața și-ați dat-o lumii, nu? Da. Atât. Iar oamenii, cel puțin în ultimii ani, atât de elaborat îmi scriu, cel puțin anul acesta. Îmi place lucrul acesta că nu scriu doar felicitări sau ce... Da, pentru că dumneavoastră i-a spus și la muncă cu mesajele pe care le-ați băgat în texte. Și cu, nu mai spun, metafore, figuri de stil, frumos, întoarce, comparații artistice. Dacă dintr-un cântec nu poți să, chiar dacă nu știi să pictezi, dacă nu poți să pictezi în fața ochiului un tablou, n-ai scris nimic. Doamne, dacă am reușit, îi mulțumesc celui de sus. Dacă n-am reușit, mai muncesc. Bătut joc de ea, mă. Ce-o să mă mai cauți tu când ți-o arde sufletul? Iar dacă ți-o fi ușor, înseamnă că n-ai dus dor. Mulțumindu-i Dumnezeu.
jos în calea ta și ți-am adus dragostea, mă. Aveam drag cât pentru lume și-l împărțeam doar cu tine. Dar mă uit cum ne-a fost soarta, eu pe-o cale, tu pe alta. S-ar putea spune că dumneavoastră călcați și pe cadavre, dar nu o faceți. Și chiar dacă ați spune o... Păi hai să vedem, dacă dăm un exemplu și vedem dacă eu calc pe cadavre. Ați accepta ca un bărbat să-și părăsească soția și eventual un copil să fie al dumneavoastră? De ce să nu accept? Îți spun imediat. Îți spun imediat cum gândesc. Eu m-am născut pentru fericirea mea. Eu nu m-am născut pentru... Nici pentru tine, nici pentru bărbatul ăsta, corect, nici pentru ăsta. Bun. Corect. Dacă un bărbat decide să facă gestul acesta, înseamnă că acasă la el nu e bine. Înseamnă că el nu mai este mulțumit cu viața lui. De ce trebuie să aibă legătură cu mine? Dacă el decide. Păi nu pot să decid eu. Adică, cum să-i... Nu există să-i spui cu viața. Hai, las-o și fii cu mine. Nu există. Fiecare om are pe ale lui. Dar, dacă un om... crede că lângă mine poate să-și împlinească gândul, sufletul. Ce treabă am eu? Păi eu sunt vinovată de faptul că tu nu știi să-l faci fericit pe soțul fericit, tău? Da. Nu sunt eu vinovată. Da. Soțul tău se uită la mine pentru că... Vrea să fie fericit. Sau pentru că ceva nu are. Da. Sau pentru că se gândește că găsește în mine asta. Sunt eu supărată că mă place pe mine și tu nu mai... Și ceva, femeile când se căsătoresc și mai fac și un copil, sunt atât de sigure pe ele, încât nu mai contează. E, să mănânce da, și rece. Da, e ideea că l-am prins, gata, e, să acum și rece. E, n-are ce că, să mai uite, facă. Eu n-am procedat așa cu soțul meu. Noi ne-am despărțit de comun acord. Soțul meu nu a fost că, e, și dacă ce? Repet, este viu. Putem să vorbim oricând cu el. Nu-ți mai spun cât este de... Este un bun narator, este ceva de nedescris. Vorbește da. Până poi mâine. Eu niciodată n-am tratat lucrurile astea. Și dacă ce? Să facă ce-o vrea. Poate pentru asta am și avut atâta considerație din partea lui. Eu am fost trup și suflet pentru viața mea și pentru casa mea. Când n-am mai fost, n-am mai fost. În ultima vreme, aici ca o curiozitate, băieții, bărbații, simțiți că urmăresc o femeie puternică și cu bani? Mm-hmm. Deci e generalizată dorința. Hai să-ți spun, eu îi liniștesc mereu.
Deseori. Cum arată o încercare a unui șmecheraș să o agațe șmecheraș? Pe Roberta Crintea, că știe că e cine e și are și ceva mălai, sincer? Ce tertipuri folosesc? Cam cum? Nu știu dacă... Că nu cred că mai sunt așa de înapoi, ați iei păpușo, ce frumoasă. Nu, e aia cu fârâm, îmi place mult. Bună că fârâm. Bun, nu mai, dar am trecut de faza asta, dar... nu știu dacă o femeie cu bani, dar... Realizată. Puternică. Realizată. Da, o femeie... Realizată. E aia, și cu bani. Îmi place mult de tine. Îmi place mult de tine, îmi place când te îmbraci. Așa, place așa. Așa. Și apoi... eu, deseori, mai vorbesc, văd care sunt răferiți. Dați apă la moară? Da, eu nu, eu văd. Vă care place să-i spuneți, hai să ne vedem, dar totuși nu, cum, nu da. Nu chiar. Da, eu, voi care sunt mai răsăriți, nu pot să vorbesc cu toți proști. Dar da. Sunt și băieți mai răsăriți, bărbați mai răsăriți, tineri care... O singură dată vorbesc cu ei. Ne auzim la telefon, o singură dată vorbesc cu ei. Dați ocazia. Și îmi spun întotdeauna, crede-mă, nu cred că există vreunul dintre ei care astăzi nu-mi spun să rămână. Vă mulțumesc tare mult. De exemplu, ieri îmi spunea cineva, nu vrei totuși să ne cunoaștem dacă tot am vorbit și dacă ești atât de minunată că... Ca om, măcar ca om. Ca om? Da. Exact așa mi-a spus. Vreau să te cunosc ca om. Să văd dacă așa ești reală. Uite ce ți-am propus sau uite crede-mă. Tot. Și nu-și permit lucruri mizere. Dar că îi credei că ai putea, că na... Poate ceva mușchiuleți, una alta, da. S-a depășit vârsta și cine știe, ești amărâtă, iubiții mei. Eu nu sunt amărâtă singură deloc. Mi-e drag să fiu cu cineva. Dar cu cineva care se lipește de sufletul meu și asta înseamnă mult. Cineva se poate lipi de sufletul meu dacă are foarte multe calități pe care eu le stabilesc. Nu dacă este înalt și... Are mult și tatuaje, nu, da. Nu, eu stabilesc calitățile pentru că nu le am scrise pe foaie. Mă ating, ele mă ating și eu zic, Doamne, ăsta este un, Doamne, ce-aș vrea să fiu cu un om din ăsta. Nu trebuie să fie, să aibă bani. Nu ați suporta să aveți un păpușel să-ți facă, să facă ce vreți dumneavoastră și să-l țineți acolo, că e păpușică și frumușel și ia bani de aici și du-te la, bagă benzină. Nu, dumneavoastră lui, ia du-te, bagă motorină, bagă alea, fă tu alea și... Nu, că nu-mi doresc. Ați înțeles la ce mă refer? Nu. Nu-mi doresc nici reversul. Deci, ascultă, eu nu-mi doresc un bărbat pe care să-l comand eu. Păi dacă-l comand eu, nu e bărbat, n-am nevoie. Iar nu e bine. N-am nevoie de el. Un bărbat care să mă comande el, dacă dar este inteligent, dacă este inteligent, o poate face într-un fel, eu fac orice. Pentru omul de lângă mine, eu dar fac orice. Dar nu cu pumnul masă acum. Pumnul masă dă acasă la el. Da. Cu mine nu dă cu pumnul masă. Dar un bărbat inteligent, care are sentiment pentru mine, că îl văd și eu, că am lentile dacă aici n-am ochelari și tot îl văd. Aici aveți dumneavoastră... Bun, un om care are sentimente pentru mine și are puțină, nu foarte multă inteligență, pentru că îți trebuie o inteligență sufletească până la urmă și un pic de creier să știi să vorbești, să te porți, ăla m-a câștigat. Pentru că eu rezonez foarte bine cu sufletul omului, dacă mi-ascultă cântecele, dacă mai știe și ce fel de interpret sunt, cum sunt eu, ca Roberta Crintea. Sau dacă a înțeles un text. Da, dacă îmi vede nevoile, dacă sare în calea mea cu diferite lucruri pe care le poate face oricine, dar nu le face. Da, chiar și acea floare simbolică a rămas la nivelul de... Da, mie îmi plac. Asta vreau să și spun, și să știi că... Toată lumea vorbește de ce vrei să-ți aduc flori, dar nimeni nu o face. Știi, adică eu am văzut în glamurul vieții conține și asta. Fii și conține multe alte lucruri. De ce s-a împământenit că bărbații trebuie să dăruiască femeilor lucruri? Păi, da, mă, că de aia ești tu. Tu ești sexul puternic. Normal. Păi nu asta trebuie să faci tu pentru o femeie, să o vezi fericită, să râdă, să te bucuri cu ea, să te bucuri de ea. Bucuria ei să-ți aducă. Și să, exact, să-i vezi ochii fericiți. Pentru că și eu la rândul meu, eu am oameni în viața mea, femei care spun, eu ce să-i dau eu a lui ea? Da, mă! Da, că și el vrea să vadă în ochii tăi strălucire și tu trebuie să vezi în ochii lui. Adică eu am nevoie în viața asta de reciprocitate. De schimb de bucurie, cred că avem de reciproc. Nu pot să dau eu și celălalt să fie... Da, bine, inert, mersi, las-o acolo. Sau, da. Da, și celălalt să-mi dea, iar eu să... Nu știu, să-mi dea și mâine, și păi mâine, să fac, nu știu, dragă, să facă. S-ar supăra Bogdan dacă v-ar da Dumnezeu. Și eu sper să vă dea un om cum vă doriți, chiar dacă e mai mic de vârstă ca dumneavoastră.
Uite, asta este un subiect pe care nu l-am mai vorbit de o perioadă cu Bogdan, dar acum vreau să-l stabilesc cu Bogdan. Bogdan este destul de egoist, pentru că mă iubește foarte mult. Ce zodie Bogdan? Balanță. Balanță. Mă iubește foarte mult și e teamă să nu sufăr. Eu știu că de aici este egoismul lui. Dar Bogdan este egoist și de ce? Zice că am profesia și n-ar trebui să calc ceva în picioare sau să renunț la ceva dacă întâlnesc pe cineva. Însă, am vorbit zilele trecute cu un bărbat din toate punctele de vedere. Un bărbat pe care probabil și-l dorește orice femeie. Un bărbat cu o seninătate a minții, cu o sensibilitate marcantă, cu o inteligență marcantă, un om de carieră. Și mi-a spus, Roberta, copilul tău și-a făcut o familie, tu ai contribuit la asta, e bine, ești fericită pentru el. Vine Crăciun, nu faceți pomul, mergeți la masă, dar nu uita că te întorci acasă la tine. Și acasă la tine nu e nimeni. Da. Adică acasă la tine nu mai înseamnă neapărat Bogdan. Bogdan rămâne etern, e copilul meu, nimic mai presus decât el. Da, dar pus pe linia lui. Dar. Pe bărcuța lui. Exact. Dar unele structuri în viața asta, cum ar fi familia, ceva trebuie să le amprenteze. Oamenii. Eu sunt singură și mi-e bine și merg și alerg și fac și dreg și... Da, dar cine spune că n-ai nevoie de un om... Trebuie să împărțiți oboseala exact. Asta cu cineva când și bucuria. Apare. Merg la un concert, sunt extrem de fericită. Da, da. După... Nu am cui să spun lucrul ăsta. Adică nu am cui să spun cuiva de suflet, că oamenii de lângă mine știm, am prieteni, am... Nu, noi știm, și toată lumea înțelege despre ce vorbim, sigur că da. La un partener. Te dor picioarele foarte tare, stau în tocuri, eu stau în tocuri 10 de ore. Exact. N-ai cum să-i spui. Iar spusul ăla, nu mai pot de picioare. Fostul meu soț îmi făcea masaj la picioare. Blândețea lui, bunătatea lui, de fapt asta contează. Asta aș poți să faci la orice femeie de pe lumea asta. Da. E vorba de sentimentul lui de bunătate. Știa de că faptul, trebuie să facă de faptul facă că mă durea. Ei, astea, de astea ai nevoie. Oricât ai vrea, ești puternic. Ia, da, nu am nevoie de nimeni. Eu pot să conduc, eu pot să bag motorină, eu pot să vorbesc la telefon, să mă duc nu știu unde, eu pot să cânt, pot să-mi duc microfonul, pot, toate le pot. Eu cunoscându-vă, mă bucur mult să aud că ați vorbit cu un om așa de special. Oh, da, un om învățat. Și acum o întrebare... Pentru ăștia care stau și dau like-uri și vor să dea și mesaj. E Roberta Crinta o femeie singură la ora actuală? Roberta Crinta, acum, azi, este o femeie singură, dar tu cu perspectiva de a fi cu cineva. îmi place un om. Nu știu cât de disponibilă sunt și cât este de disponibil. N-am reușit să aflu până azi. Pentru că dacă spun azi, înseamnă că da. Niște, e o chestie de zile. De... Da. Dar știu bine că face parte din oamenii aceia pe care i-aș vrea lângă mine. Credeți că e omul care a citit Ochii aceștia verzi peste 90%? Este un om care n-a citit foarte multe cărți. Puțin mă sperie lucrul acesta, pentru că am nevoie și de o inteligență anume, încât să știe să trateze lucrurile la vârsta mea. Este un om care mi-a citit sufletul cap-coadă. Zici că el l-am scris. Un om care dacă ia foaia asta știe exact ce-i scris pe ea. Fără să fi făcut eforturi. Asta înseamnă congruență. Asta înseamnă un om de energia ta. Da. Pe care nu-l cauți. Pe care îl vezi și spui, mama mea, asta este. Mama. Și care el când te zărește, spune, Doamne, asta este. Eu așa am vrut. Asta mi-a spus. Eu așa vreau femeia de lângă mine să fie cum ești tu. Deci a fost o explozie. A fost ceva ce nu știu să explic. E o legătură chimică da, de nedezirat. Ca niciodată. Eu sunt un om din ăla care caut. Avea pantaloni verzi, nu-mi plăceau. Și... Da, toate... A fost un om pe care l-am văzut, care m-a văzut... Și nu i-ați găsit o scamă, să înțeleg. Nu m-am gândit la asta.
Nu m-am gândit la asta. M-am gândit, Doamne. Și a făcut același lucru. Și într-o discuție scurtă și simplă, gata, s-a rezolvat toată întrebarea. Mi-a spus ce spune un om după 5 ani de 5 luni de relație sau de legătură, iar eu am avut îndrăzneala să spun lucruri pe care nu le-am pronunțat tare niciodată. Nu știu cum. Poate nu este omul care va fi cu mine, nu știu, dar eu am răspuns strict la întrebarea asta. Îmi place un om care este frate cu sufletul meu. Nu știu ce va fi, habar n-am. Nu știu dacă Bogdan acceptă, dar n-am să-l mai întreb pe Bogdan, știi de ce? Pentru că Bogdan, dacă o vede pe mama lui fericită, ar trebui să fie fericit. Pentru că nu există nimic pe lumea asta ce mi-ar putea cere Bogdan și o să spun nu. Dar eu am să iau aminte la ceea ce mi-a spus domnul cu care am avut o astfel de discuție. Am să iau aminte, Roberta, anii aceștia zboară. Împarte și tu cu cineva bucuria unei femei, pentru că a mamei ai, a profesiei, ai colegi, te înțelegi bine a cu mamei, ei, a profesiei, okay. Va rămâne toată viața. Împarte, da, și tu bucuria asta de a dărui dragoste, pentru că toate înmagazinate în tine și o pui dragoste. Și o pui în cântece, noi am înțeles toți. Sunteți chiar așa dependente mi-a spus de dragoste. Da. Este o slăbiciune pe care îmi place să o recunosc. Dragostea este raiul sau infernul meu. Ce frumos. Ce frumos. Nu-ți mai spun că nu am cum sufăr, da? Și cum plâng. Cred că... Asta e ceva. Doamna Roberta, vă mulțumesc din suflet că ați ales să fiți așa cum eu vă știam, să fiți și pentru cei de acasă sinceri ca de obicei, poate mai sinceri ca niciodată. Pentru cei care nu știu, mă rog, dacă intrați pe Facebook, vă răspundeți. Mm-hmm. Sunteți șofer bun? Sincer. Mergem cu sinceritatea până la capăt. Dacă m-ai întrebat asta, eu am să spun. Uite, asta din nou se reflectă în fostul meu soț. M-a învățat să fiu șofer de curse. Șofer de oarecum, curse. Da. Da, sunt un șofer bun. Nu spun eu asta. Merg cu oameni care conduc, merg cu diferiți oameni. Și spun, mamă, în ce fel conduci? Wow! Uh-huh. Dar eu cred că sunt un șofer bun. Atent? Asta voiam să spun. Care mai fac și alte lucruri. Vă mai fură inspirația? Care n-ar trebui să le fac. Dar am știut întotdeauna că port cu mine în mașină ori pe copilul meu, ori pe nora mea, ori pe prietenii mei, să am responsabilitate. Ați primit avansuri din partea vreunui coleg de cântec? Mm-hmm. Da. Da? Vă pare rău cum l-ați acceptat atunci? Nu, niciodată. Nu? Eu nu pare rău de nimic, știi de ce? Că dacă am greșit, am greșit pe spatele meu, pe poverile mele. Și dacă am acceptat, înseamnă că așa am gândit la momentul acela. Înseamnă că n-am avut scăpare de un alt fel de sentiment. Înseamnă că a pus pe mine stăpânire ceva. Am greșit, sunt și eu om. Eu dacă eu cânt și dacă am devenit un interpret ascultat și iubit și... Eu n-am voie la greșeli, că și eu trec prin viața asta și eu merg la semafor și eu merg la mall și eu mă împiedic. Și eu... Nu mă împiedic, eu nu. Nu. și eu trăiesc între oameni ăștia care mă mint, în care cred și care nu sunt drepți cu mine. Și eu am fost un om care a trebuit să înghit o ușă închisă în nas și a trebuit să mă duc în mașină și să plâng. Și eu fac parte din lumea voastră. Aveți oameni care, fie colegi, fie în viața personală, care v-au făcut vreun rău sau v-au trădat încât îi veți putea ierta vreodată? Aveți asemenea episoade? Am, da. Eu unii am închis ușa. Dar mie durează mult să închid o ușă. Îndur foarte mult. Traversez etape, le dau gir, uită de mine, nu contează, asta e, mi-au făcut-o, nu contează. Dar ei, aveți un punct final? Pe care nu l-am hotărât. Există un moment în care mă opresc, de tot, și nu mai pot să mă întorc niciodată. Există prieteni care m-au trădat așa cum n-aș fi crezut de
Nu de cuvință, cum n-aș fi crezut niciodată. Există oameni cu care am mâncat la masă 4, 5 ani, 6 ani din viața mea. Oameni pentru care familia mea a fost mai puțin decât ei. Pentru că mi-am trăit viața oarecum lângă ei. Mi-am dat seama că m-au invidiat și m-au urât. Timpul în care eu credeam că mă înalță. Și m-au trădat ca pe ultimul om. Eu fiindu-le alături și ei fiindu-mi alături. Că la momentele acelea probabil era bine. Nu că nu pot să iert. N-am ce să nu mai fac trece, cu ei. Da. N-am ce să mai fac cu ei. Că dacă ei n-au mai avut nici ce să facă cu mine, eu ce să mai fac cu ei? Știi ce? M-am trezit lăudând oameni care nu se laudă cu mine. M-am trezit că fac asta în ultimul timp. Din considerație pentru oameni, le atribui niște calități pe care nici nu știu dacă le au. Eu pentru că iubesc sau pentru că au făcut câte ceva pentru mine, spun cât de minunat sunt, dar ei nu sunt. Și atunci mă gândesc, de fapt, unde e sinceritatea? Mă laud cu cineva care nu se laudă cu mine? Dar de ce să-i dau eu girul ăsta? Da, dar v-ați gândit că poate acei oameni chiar cred ce spuneți dumneavoastră despre ei? Și se folosesc de aceste cuvinte sau... Nu știu, știu doar că îi văd și că știu. Adică, dacă depășesc momente, depășesc că trebuie sau că sunt într-o conjunctură, n-am soluție. Dar eu știu care sunt oamenii ăștia, știu și ce hram poartă, știu și cât pot și știu și ce, cum sunt pentru mine. Dar, probabil sunt într-o etapă în care așa merg lucrurile. Însă, maturitatea, echilibrul pe care îl trăiesc astăzi, viața asta care ba m-a înălțat, ba m-a tăvălit, m-a adus într-un punct în care pot să mă strecor. Sunt destul de tranșantă. Eu dacă nu vreau așa, nu vreau și ca mine, peste mine nu trec eu. Că nu vreau. Ei, oarecum, acum de când sunt în mare parte singură, fără Bogdan, pentru că vreau să-l las în familia lui de tot, adică vreau să meargă cu mine undeva doar dacă zice lui Isa sau dacă vrea el sau eu ca să-i mai cer, nu vreau. Nu vreau pentru că nu vreau niciodată să-l las acolo, să-l cea cu măsa. Nu am mai putut mumă să mai trăiască fără el. N-am mai putut, nu vreau să fac asta. Presupun că eu am auzit. Presupun că și financiar v-ați cam luat ușor mâna, nu? Nu, niciodată. Nu voi lua mâna. Nu. Niciodată. El este copilul meu până eu închid ochii. Și atât cât mama lui... Hai să fiu un pic avocatul. I-ați făcut afacere? Că de când era vorba de o afacere? Mă nebunește cu o afacere. Nu-l cred încă. Nu pentru că nu este capabil. Cred că e foarte tânăr pentru afacere. Dar și-a stabilit-o măcar? Are idee cam ce ar vrea? N-am putut-o eu manageria. Am făcut eu o afacere. De soțul meu am făcut afacere, am pierdut. Aha. Am făcut eu o afacere, sunt cu ea în brațe. Da. Afacerea mea e cântatul, punct. Că va trebui să fac probabil și altceva, nu știu. O să fac, nu știu când. Dar el și-a gândit-o pe lui? Astăzi vrea ceva. Vrea politică, vrea altceva. Nu, el vrea acum. Câți ani are acum? 27 de ani. 27, mulți înainte. Mulțumesc. Vrea acum un restaurant. Aha. Pe care el știe că îl manageriază. Bine. Dar mai am spus, mai mama, știi ce s-a înseamnă? S-a îndrăgostit pe la anunț de restaurant. Știi ce înseamnă un restaurant? Hai, înseamnă 200-300 de mii de euro așa. Dacă doar îl faci, îl și acolo decorezi. Dormi, acolo te trezești, acolo dormi ca să meargă bine ce restaurant. Ce are, mami? Știi ce înseamnă asta, mami? Înseamnă niște bucătari, niște ospătari, niște oameni de care depinzi, niște mașini, niște muncă, niște... Dar el, soacra lui, are o afacere cu cherestea. Și vrea și el, sau? Și stă, nu, că dacă ar vrea n-ar fi o problemă, ea este grozavă. Abia l-așteaptă. Ea este cu copiii ei, cum sunt și eu. Și el zice, soacră mea stă de dimineața până seara. Mami, eu dacă aș fi în locul ei, aș lua o pauză de la 1 la 3, bă, băiatule. Păi înțelegi tu că pauza aia de la 1 la 3... Pierzi jumătate de afacere. Vin oamenii, nu te găsesc. Adică, înțelegi, eu văd copilăria din el. Lasă să mai stea un pic. Îl mai lăsați. Lasă să mai stea un pic. O să vedem ce-i de făcut. Dar mama lui va fi sprijinul lui până la final. Thank you.
astăzi eu sunt soacră mare și de copil mândră tare. Muncind s-au dus zilele, astăzi mi-l văd ginere. Dau cu ochișorii roată să-mi văd puișorul-n poartă, cu cizmulițe de-o palmă. Când a crescut n-am luat seamă. Azi merge la cununie, mă rog fericit să fie. Mă-ntreb de-i vis sau trăiesc clipe greu de înțeles. Doamne, cât e de frumos, fălos. Nu mi-l dau pe fiecine, seamănă leit cu mine. Dau cu ochișorii roată să-mi văd puișorul-n poartă, cu cizmulițe de-o palmă. Când a crescut n-am luat seamă. Să fie, mă-ntreb de-i vis sau trăiesc clipe greu de înțeles. Chiuiți, flăcăi voinici, pentru socrii mari și mici, c-am luat muzică de fală, nu țin la bani socoteală. Dau cu ochișorii roată să-mi văd puișorul-n poartă, cu cizmulițe de-o palmă. Când a crescut n-am luat seamă. Azi merge la cununie, mă rog fericit să fie. Mă-ntreb de vis sau trăiesc clipe greu de înțeles. Faceți loc și întindeți hora, să-mi joc înainte nora. De azi numele mi-l poartă, lângă băiat am și fată. Dau cu ochișorii roată și-mi văd puișorul-n poartă, cu cizmulițe de-o palmă. Când a crescut n-am luat seamă. Azi merge la cununie, mă rog fericit să fie. Mă-ntreb de vis sau trăiesc clipe greu de înțeles. Mulțumesc din toată inima pentru prezență și aș vrea să vă mulțumesc și în numele celor care ne urmăresc și ne vor urmări. Sunt convins că aceasta este concluzia. Am făcut o emisiune drăguță noi, pentru că eu cred că a fost una din cele mai bune ediții, pentru că în afară că am vorbit cu un artist desăvârșit, am vorbit cu un om aparte. Și vă rog să mă credeți că o spun cu toată sinceritatea și nu este o lingușeală gratuită, pentru că aș fi putut să fac altele mai pompoase, dar dacă vă spun că sunteți un om extraordinar, nu și-au loc cu altele. Mulțumesc! Eu mi-am dorit să vorbesc despre alte lucruri și să le îmbrac așa într-o aură specială. Dumneavoastră sunteți o aură specială. Mulțumesc! Mulțumesc din toată inima. Mulțumesc! În numele meu, al colegilor mei și să vă dea Dumnezeu ani mulți,
putere să rămâneți aceeași persoană. Eu vă doresc să, dacă v-aș dori să cântați până la îndâși bătrâneți, am să mă retrag la să timp, rămâneți să așa cum sunteți acum. Mulțumesc din toată inima. Mulțumesc din toată inima și sper că discuția și melodiile pe care le-am ascultat în acest podcast le-au făcut celor de acasă aici la Imbold Media și prin intermediul nostru o seară frumoasă sau o zi frumoasă. Chiar dumneavoastră cum le spuneți celor de pe YouTube? Telespectatori, prieteni, cum le spuneți? Că telespectatorii de la televizor. Le spun, dragii mei, mereu. Le spun să nu le fie dor de nimeni. Și le spun mereu că acolo, chiar în aceste rețele de socializare, mă înalț energetic sub toate cuvintele pe care le citesc. Iar atunci când sunt tristă, să știi că ei îmi sunt alinare. Este o stare virtuală pe care o simt aici, pentru că oamenii ăia, unii dintre ei, nu știu dacă chiar au timp să scrie, dar o fac. Asta înseamnă că îl iubesc pe artistul Roberta Crintea. Înseamnă că mai au doza de umanitate și de bunătate pe care trebuie să o aloci unui cântec și înseamnă că se regăsesc în tot ceea ce este normal. Eu cânt niște normalități. Cânt oameni care se iubesc și se despart, oameni care renunță de dragul a altceva la iubire, cânt frumusețea țării mele, este cântecul Portul Popular. Acolo, toată această frumusețe, eu o pun în trăirea vieții mele, în tot ce trăiesc eu, în tot ce scriu eu, este ce sunt eu. Există... Și ce sunteți dumneavoastră, suntem și noi toți români, indiferent. Te rog să-mi permiți să le mai spun încă o dată oamenilor, celor care ne privesc, două, trei cuvinte care mi-au rămas în inimă, ori de câte ori pot să le exprim, o fac. Ești când iubești, în rest nu ești. Și că le doresc să fie mereu ai cuiva. Este cumplit să fie al nimănui. Să fiți mereu ai cuiva. Noi avem pe dumneavoastră, momentan. Și eu pe voi. Mulțumesc din suflet. Cu drag. Pe data viitoare, la o ediție extraordinară. Nu-s bogată, n-am avere, dar ce am eu împart cu plăcere, că și eu la rândul meu am primit atunci când mi-a fost greu. Și-am văzut cum se întoarce roata, că o mână o spală pe alta și că amândouă spală fața, că nu știi ce îți aduce viața. Ce-ți aduce viața?